Bună ziua, dragii mei! Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri, iar aceasta este tălmăcirea pentru săptămâna 21-27 iulie 2025. Este o citire interactivă pe zodii în care vom analiza pentru fiecare semn zodiacal energiile curente generale. Vom vedea ce vă provoacă în această săptămână, cum vă veți putea menține echilibrul în fața acestor provocări, ce vă inspiră și unde este puterea voastră. Vom analiza energiile emoționale și mentale, să vedem dacă ele se află pe aceeași lungime de undă, pentru a înțelege care sunt deciziile pe care le veți lua și apoi vom cere sfaturile ghizilor spirituali. Vom începe ca de obicei pe acest canal cu cei din zodia Pești, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un pește. Energia curentă generală pentru această perioadă avem patrul de cupe. Un pește care învață să spună nu. Este o negație. Este poate ceva care tu nu accepti sau nu mai accepti aceste lucruri. Poate că este prea mult pentru tine și trebuie să spui este de ajuns. Sau poate că cineva îți dă ție o negație pe care trebuie să o accepti. Este săptămâna unei sațietăți în care peștele a ajuns la un nivel emoțional în care ceea ce se întâmplă în viața sa este pus sub control, dar va pune o limită pentru cei care doresc să se apropie de ei. Nu vor accepta peștii niciun fel de compromis emoțional în această perioadă. Patrul de cupe arată personajul căruia îi se oferă această cupă. Nu are încredere în ea pentru că, iată, cupele din fața sa sunt pline. Are destul pe platoul acesta emoțional al vieții sale și nu-l mai interesează nimic altceva. Un pește care va spune, stați departe emoțional, pentru că eu am deja cupele mele de care mă ocup aici. Dar ce te provoacă să ții pe cineva emoțional la distanță? Poate să fie o chestiune majoră, poate pentru alții este doar un lucru minor, trecător. Nu pentru toată lumea se va manifesta în același domeniu al vieții voastre. Pentru unii este în iubire, în care vei spune cuiva am de ajuns, sau poate cineva nu te lasă pe tine să te apropii prea mult emoțional, sau poate este la locul de muncă unde este destul de multă încărcătură emoțională și nu ai nevoie de altceva. Mai vedem pentru alte persoane este un regim alimentar. Iată, o altă variantă. Cine și-a propus să elimine din viața sa anumite obiceiuri, ceea ce consumă? Poate nu este neapărat alimentar, poate este altceva. Este ceva care bea, ceva care se consumă într-un mod excesiv, peștele va spune nu. Iată cineva care dorește să se dezintoxice. Poate nu este pentru toți acest mesaj, dar cred că veți pune o limită în viața voastră într-o chestiune. Este decizia voastră. Ce vă provoacă să faceți acest lucru? Optul de cupe. Din nou ni se arată un pește care trebuie să meargă către ceva mai bun. O direcție emoțională care se schimbă pentru voi într-o situație. Țineți minte că nu este pentru toți la fel, că nu aveți 100 de persoane viața la fel, că este banal să spunem acest lucru. Dar voi deschideți-vă ușor mintea, așa cum faceți mereu pe acest canal, ca să înțelegeți în ce domeniu al vieții voastre se aplică această energie. Vedem un personaj care, îmbrăcat cu această cămașă roșie, iată, o are pe dedesubt. Vom citi cărțile după imagini. De aceea acest tarot clasic ne oferă o versatilitate deosebită în interpretarea acestor cărți. Personajul are de desubt o cămașă roșie, dar pe deasupra este această vestă. Îi se oferă ceva, se uită în fața sa, este destul, nu mai vreau să continui în această chestiune emoțională. Își va da jos această vestă și iată, are o pelerină roșie. El trebuie să meargă cu pelerina sa roșie într-o altă direcție, lăsând în urmă o chestiune în care s-a implicat, a făcut tot ceea ce a putut posibil,
dar aici, iată, nu mai este loc pentru nimic mai mult. Ceva care a ajuns la o sațietate. E de bine, totuși, pentru că în momentul în care dai acea vestă jos, adică metaforic vorbind, dai jos de pe tine o chestiune care emoțional poate te-a ținut pe loc, este poate un concept, o mentalitate, o dorință a ta care la un moment dat îți dai seama că nu ai ce să faci cu ea și vei spune, te provoacă o energie care te cheamă să mergi către ceva mai bun. Poate să fie o relație care nu prea mai pui interesul, nu înseamnă acum că te desparți mâine, poate nu mai pui interesul acolo. Poate este o chestiune în care te-ai implicat foarte mult și ai făcut multe pentru alții și spui de acum vreau să fac altceva. Dar te cheamă cu entuziasm această direcție. Unde pleacă peștele emoțional? Este o provocare. Să te ocupi de ceea ce te inspiră și ceea ce te determină să pui o energie fabuloasă, constructivă, decât să stai într-o chestiune care te obosește. Emoțional vorbind aici, nu neapărat că vei pleca fizic, dar emoțional te vei îndrepta într-o altă direcție. Cum îți vei putea menține echilibru? Sau poate pentru unii dintre voi această energie este energia celui cu care aveți de-a face. Poate cealaltă persoană dorește să se îndrepte într-o altă direcție emoțional și tu ești cel care privește aici și ai de-a face cu o persoană. Depinde pentru fiecare cum decurge viața voastră. Dar în general vedem un pește care parcă vrea să schimbe direcția emoțională, direcția interesului și pasiunii sale. Cum îți vei putea menține echilibrul în fața acestei chemări care te invită să te uiți foarte bine la ceea ce este în viața ta și să alegi un drum plin de pasiune? 10 de cupe. Păi ce să vă poate inspira pe voi să vă păstrați echilibru este decât bunăstarea tuturor. Toți cei care sunt implicați în această situație, vedem cum trebuie să fie la adăpost și mai vedem cum ceea ce se vede din afară, de exemplu, cineva care te privește trebuie să te vadă în echilibru. Tu trebuie să arăți lumii că ești în echilibru. Chiar dacă poate în interiorul tău te-ai plictisit ușor, nimeni nu trebuie să știe acest lucru. Vedem un pește care, după o perioadă de oboseală, de plictiseală, se trezește puțin și intră pe această energie a pasiunii. Ce te cheamă să fii fericit? Iată, vei aduce fericire și persoanelor din jurul tău, fie că sunt colegi, membri ai familiei, persoane din viața ta, anturaj, iubiți, amanți. Cine sunt aceste persoane? Dacă ție ți este bine, le va fi bine și celorlalți. Acest lucru te face pe tine să fii acolo, nu numai de fațadă, ci tu vei fi acolo pentru ca să te asiguri dacă trebuie să iei o altă direcție emoțională, că ceea ce rămâne în urma ta este la adăpost. Te vei ocupa de ale tale, dar și cei din jurul tău vor beneficia de această stare de entuziasm a peștelui. După o perioadă de plictiseală, mai ales la cei care nu s-a întâmplat nimic într-o perioadă anterioară, se pare că emoțional vă treziți și o să aveți mai multă poftă de viață. Ce se întâmplă cu inima voastră, care a fost plictisită și care spune gata, nu mai stau în această plictiseală, trebuie să schimb direcția? 6 de monede, o inimă darnică, dar o inimă care își dă seama că trebuie să și primească în aceeași măsură. Cei care ați stat într-o chestiune care nu a avansat din punct de vedere al echilibrului, în care voi trebuie să primiți la rândul vostru și să oferiți în aceeași măsură, se pare că această chestiune vă inspiră emoțional să faceți niște alegeri, dar alegerile vor fi spre binele vostru și spre binele celorlalți. Un pește care se trezește dintr-o amorțeală și înțelege ce se întâmplă cu viața sa pentru că își dorește o viață mai bună. Peștii, dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să vă abonați canalului. Știu că vă cer mereu aceste lucruri, oamenii să și supără, dar abonați-vă, nu uitați de acest lucru. Puneți un like, un comentariu de apreciere, nu trebuie să scrieți mult, un mulțumesc atât, mie merge la suflet, pentru că în felul ăsta am ajutat, iar pentru citiri personale
Linkul direct de Messenger unde mă puteți căuta este în descrierea videoclipului mai jos. Vedem un pește care are o energie emoțională, care s-a săturat să mai accepte anumite lucruri și își dorește o împlinire pe toate planurile în legătură cu el și persoana cu care are de-a face. Loc de muncă, anturaj, familie, iubiți. Doriți acest echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești. Poate v-ați săturat doar să dați, să nu primiți nimic în schimb, sau poate doar să primiți și nu sunteți capabili să oferiți ceva. Un pește care merge pe drumul său, însă este un drum al împlinirii, vedem, se trezește emoționalul, vedem multe cupe, vedem răsplată, vedem că parcă ți se aduce ceva înapoi. Avem un scurt mesaj care ne sparge citirea, voi spune aceste mesaje întotdeauna, chiar dacă vă supărați voi, eu tot le spun, dați mai departe dacă nu vă plac. Pentru cine este acest mesaj? Este cineva care dorește să iasă cu ceva în lumină, să spună un adevăr, să facă o propunere. Soarele este scoaterea în lumină a unei chestiuni aici ascunse, emoțional, material. Ce este acest lucru care dorești ca lumea să-l vadă, să-l știe și să fie bine? Pentru tine e mesajul. Este vorba despre un conflict care vrei să-l aduci la lumină, să se facă pace, liniște în acest conflict. Se pare că mai ai de muncă aici, dacă e vorba despre un conflict în comunicare cu cineva sau emoțional, probabil că va trebui să lucrezi la rezolvarea acestui conflict. Nu se rezolvă de la sine. Trebuie să pui energie, trebuie să ai o inimă curată, un mental deschis, ca să poți să înțelegi despre ce este vorba aici și bineînțeles că în comunicare este o problemă pentru cei care ai rezonat cu acest mesaj. Scrie-mi și un comentariu ca să spui că Amițea, eu ți-am spart tălmăcirea. Mai departe, vedem fabuloasă energie emoțională pe care și-o dorește peștele și pleacă în căutarea acestei chestiuni. Emoțional. Nu înseamnă că se produc aici despărțiri sau ceva, dar este ceva care te împlinește pe tine. Ce te inspiră să faci acest lucru? Patrul de monede. Patrul de monede și patrul de cupe se formează prima conjuncție aici, care este în evidență în citirea peștilor. Este personajul care s-a săturat de o chestiune și dorește să-și protejeze valorile pentru că le-a risipit o perioadă. A dat și nu mai dă. Vei spune nu și vei ține la distanță pe cei care nu au loc în emoționalul tău. Un pește care trebuie să se protejeze, să-și protejeze banii. În anumite situații este vorba despre bani. Aici, dacă ceva nu vă place, nu vă implicați cu banii financiar. Nu cumpărați lucruri care nu sunt pe placul vostru. De multe ori, iată, se poate traduce această conjuncție în persoana care cumpără, cheltuie foarte mulți bani și nu este mulțumit cu ceea ce cumpără. Trebuie să fii foarte atent cu ceea ce cumperi pentru că banul tău trebuie protejat. Câte lucruri nu cumpărăm care nu sunt în nevoie de ele? Ia să-mi scrieți în comentarii. Mergeți la cumpărături. Jumătate din ceea ce punem în coș nu am putea străi fără și să salvăm niște bani. Peștele va vedea acest lucru și exact cum vă spuneam, parcă este o dezintoxicare, parcă este ceva care e prea mult, veți da afară. Și când este vorba de bani, aici mai ales se pot strânge niște bani frumoși ca să investiți în ceva care să vă facă fericiți. Iată, lucrurile mărunte. Le veți da la o parte. Țineți valorile pentru voi și investiți în ceva măreț. Valorile și emoționale, dar și materiale. Ce ne spun ghizii spirituali despre această situație la pești? Patrul de bâte, stabilitate, bucurie, fericire, dacă, țineți minte că există un dacă, deci se formează conjuncții între aceste cărți. O carte nu o putem citi singură. Ea se citește în legătură cu toate cărțile din citire, de sus în jos, de jos în sus, în toate direcțiile. O altă conjuncție este cea a casei, familiei și cei care sunt sub același acoperiș. O situație stabilă la care peștele lucrează pentru solidificarea unor lucruri. Viitorul vostru, jobul vostru, iubirea voastră, cariera, la ceea ce vă preocupați voi, trebuie să fie o chestiune solidă și ca să fie solidă și emoțional și material, trebuie să aveți grijă unde investiți valorile voastre, pentru că există un echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești. Și dacă investești în lucruri fără valoare, vei primi lucruri fără valoare. Dacă te abții și nu mai investești în ceea ce nu este pe placul tău,
și te vei duce în direcția în care te cheamă pasiunea și bucuria, iată, vei avea o situație stabilă. Atenție mare unde îți investești emoțiile și banii, este învățătura voastră pentru această săptămână, ca să vă fie bine, peștii. Și ce decizii va lua peștele? Ia să vedem atitudinea voastră mentală. Veți asculta? Cinciul de cupe. Cinciul de cupe este în felul următor. Înainte să faceți această schimbare, parcă vă pare rău. Vedem mentalul care spune: da, oare nu o să-mi fie mie prea greu să fac această schimbare, că m-am obișnuit de o perioadă să fiu darnic, să mă culc pe ureche, să las oamenii să facă ce vor, să accept lucruri care nu mi-au plăcut. Iată, ați acceptat și acceptați lucruri care parcă nu sunt pe placul vostru. Parcă mai aveți nevoie de o perioadă în care să vă treacă așa această senzație, însă părerea de rău, bineînțeles că va dura foarte puțin. Mentalul vostru va trebui să se întoarcă la 180 de grade ca să vadă oportunitățile care sunt în spatele vostru. Și iată, se va întoarce provocarea. Iată, persoana care încă se mai concentrează pe aceste cupe răsturnate se întoarce la 180 de grade să plece într-o altă direcție, având în siguranța sa faptul că ceea ce rămâne în urmă nu este răsturnat, ci este în picioare. Deci voi trebuie să vă asigurați de bunăstarea emoțională, materială a celor implicați în viața voastră, ca să puteți să vedeți de voi, pentru că vă preocupă foarte mult ceilalți, stabilitatea. Dar a venit momentul să vă preocupe situația voastră și veți avea un mare succes dacă mai eliminați puțin nevoile altora, fără să vă pară rău și să vă ocupați de voi. Iar unii dintre voi trebuie să faceți niște schimbări de mentalitate în care să vă preocupe și să vedeți șansele voastre și oportunitățile care sunt la spatele vostru. Dacă veți lua în acea direcție, veți ajunge, iată, cu multă bucurie și stabilitate în ceea ce vă propuneți. Și asta a fost pentru pești. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Berbec. Săptămâna 21-27 iulie 2025. Berbecii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete, sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu un berbec, energia curentă generală pentru această perioadă. Avem pentru voi pajul de monede. Pajul de monede este o ofertă, este o prietenie, este o ofertă de muncă, ofertă de dragoste, dar în afară de ofertă, pajul de monede ne arată și o dorință de a te reconcilia cu cineva. Poate să fie o dorință de împăcare, poate să fie cineva care vine să-și ceară iertare sau tu care dorești să oferi o nouă șansă cuiva. Dacă nu este vorba despre asta, pentru că nu aveți cu toții viețile la fel, știm deja aceste lucruri, sunteți persoane cu vieți și destine diferite, pentru alții dintre voi este o ofertă pe care o faceți voi, sau oferte de cumpărare a unor produse, iată, pe care trebuie să cheltuiți bani puțin. Pajul de monede ține în mâna sa o monedă mică, care trebuie să o investească în ceva major, dar nu își cheltuie resursele, pentru că nu se aruncă cu capul înainte. Pajul de monede este cel care cercetează o situație înainte să se implice foarte profund în ea. Deci iată versatilitatea acestei cărți, care ne spune multe povești de viață. Vom vedea în continuare cum decurge citirea, dar voi vă invit să vă deschideți puțin mentalul ca să înțelegeți unde se aplică în viața voastră și care este șirul poveștii voastre, că nu aveți viața la fel. Pajul de monede. Ești tu acesta care dorește o împăcare? Cineva care dorește să se reîntoarcă la tine? Sau este o ofertă în care trebuie să investești puțin deocamdată și trebuie să cercetezi aceste oportunități? Este o ofertă de muncă, de dragoste. Scrieți-mi comentarii, nu uitați. Ador comentariile voastre și mă ajută pe mine să promovez acest canal. Abonați-vă! Știu că vă spun mereu și vă plictisiți, dar oamenii nu se mai abonează. Și este foarte greu pentru mine să vin aici, pentru că YouTube vrea ca să avem abonați, bineînțeles. Și așa mai departe, știți voi aceste lucruri.
Pentru citiri personale mă puteți găsi pe linkul din descrierea videoclipului de mai jos. Nu mă căutați în altă parte, că nu știți pe unde ajungeți. Bun, pajul de monede este o ofertă de muncă, de investiție, de iubire, de împăcare, o cercetare, mai vedem pentru alții dintre voi. Dacă doriți să învățați ceva nou, un curs de specializare, este momentul să începeți, să vă interesați de ceea ce vreți să vă inițiați într-o chestiune. Ce vă provoacă pe voi în fața acestei propuneri sau în fața acestei persoane? Avem 3-ul de monede. Cineva trebuie apreciat, cineva trebuie văzut în talentul și în capacitățile sale. Pe chestiune de muncă și de învățământ, aici vă cade o provocare. Așteptați că vă dau imediat mesajele și în iubire. Trecem totul în vedere astăzi, dar mesajul principal se află, iată, pentru că avem aceste cărți de monede, o ofertă de muncă pentru cineva, să cauți, să primești, este provocarea ta. În care este oare această ofertă ceea ce îți trebuie ție? Va trebui să ți se vadă talentul și aptitudinea pentru această ofertă. Dacă este vorba de iubire, hai să spunem același lucru. Talentul și aptitudinea tale în dragoste sau valoarea celelalte persoane în care tu dorești să investești în iubire. Dacă nu e vorba nici de muncă, nici de dragoste, că vine iară omul și spune, dar la mine nu se potrivește. Dar oare în ce domeniu al vieții tale se potrivește la tine? Că tu ești interesat de o chestiune. Care este interesul tău în această săptămână? Va trebui să mergi și să cercetezi foarte amănunțit această treabă ca să te asiguri că această investiție, care poate să fie timpul tău, emoțiile tale sau banii tăi, să merite efortul, talentul și valoarea. Hai că ți-am dat răspunsul, nu-i așa? Cum îți vei putea menține echilibru în căutarea acestor valori? Sau poate cineva care caută valoarea ta, trebuie să te descopere pe tine, tu trebuie să arăți acolo ce ai mai bun, cum să-ți menții echilibru ca să ieși în evidență. 7 de monede, încă o carte de monede. Iată, conjuncțiile acestea se fac nu numai între energiile care sunt generale, dar și între monede. Ia uite, 3 cărți de monede. Deci, chestiuni legate de bani, investiții. Banii care sunt, vă uitați aici la o grămadă de bani ca să fiți în echilibru. Valorile, dacă nu e vorba de bani la toată lumea, putem să citim aceste chestiuni și pe emoționalul vostru. Deci putem să spunem valorile materiale sau valorile emoționale. Eu când spun valori, voi vă gândiți la ce vă interesează pe voi în această perioadă. Deci persoanele se uită la aceste valori adunate într-o grămadă ca să-și păstreze echilibru. Trebuie să fie destul în această grămadă, să nu se mulțumească cu puțin. Iată, oferta este mică, dar drumul este lung. Îmi investesc efortul meu într-o chestiune. Pun efortul meu aici, iată, arăt tot ceea ce am eu mai bun. Dar trebuie să merite. Ca să poți să-ți păstrezi echilibru, trebuie să evaluezi o situație pe toate părțile. Este iubire? Este afacere? Este casă? Este familie? Ce este? Scrieți-mi în comentarii pentru fiecare ce este, dacă doriți. Evaluați-o și faceți inventarul până când să luați o hotărâre în direcția în care veți merge. Aveți ce să căutați aici? Sau poate trebuie să vă întoarceți într-o altă direcție. Se pare că aveți ce să căutați aici, că de-aia sunteți aici, însă ca să vă mențineți echilibru trebuie să fie valoarea, trebuie să fie grămada mare, să fie multe valori acolo. De multe ori ne implicăm într-o relație și îmi place cum arată, dar nu ne gândim la tot bagajul cu care vine persoana, că ne place cum arată, dar sunt multe aspecte. Sau îmi place că are bani, sau îmi place că e nu știu cum, sau jobul ăsta îmi place că are programul nu știu cum. Totul, această grămadă trebuie să cuprindă toate aspectele. Nu te avânta foarte mult într-o situație dacă nu evaluezi toate aspectele. Dar este o chestiune la care te vei gândi. Ce este în inima ta, berbecule? Hai să vedem ce se află acolo. Emoționalul tău, ce spune? Tot monedele ne cad. 4 cărți de monede. Avem 4 de monede în emoționalul vostru.
Monedele sunt energie de pământ, materialul, soliditatea lucrurilor. Un berbec care nu va crede în promisiuni, nu se va lua neapărat după sentimentele sale, ci după dovada că ceea ce se spune sau se simte sau se face este cu totul adevărat, palpabil. Hai, ai spus, ai făcut, dar unde e chestiunea care poți să mi-o arăți cu adevărat? Patrul de monede este personajul care ține resursele sale deasupra capului, la piept și sub picioare, și pentru că aici ne-a căzut pe energia inimii, iată vedem un scut de protecție pe inima voastră în care nu veți accepta nimic care nu este dovedit. Va spune berbecul unde este dovada. O să văd dovada dragostei, dovada jobului, dovada banilor, investesc talentul meu într-o chestiune, trebuie să fiu răsplătit aici. Mergeți și cercetați aceste valori într-un curs de specializare să merite. Să merite. Oare unde mă duc, ce învăț, cu cine mă întâlnesc, despre cine învăț, poate să fie alte persoane despre care învățați. Voi pune acest scut de protecție pe inima mea până când mă voi convinge că am pentru ce să investesc un pic mai mult în această situație. Este o săptămână a cercetărilor la berbec. Ce vă inspiră, berbecilor? Să fiți așa de precauți, dar și curioși. Nouăle de spade, gândurile care dau năvală, un berbec care se gândește și întoarce și analizează mental pe toate părțile o situație, un berbec care își face griji foarte multe, ceea ce vă inspiră pe voi este să scăpați de aceste griji. Cum puteți să scăpați de griji? Omul, în momentul în care este în fața unei situații care nu prea știe despre ce este vorba, intră în panică. Ce aoleu, ce o să se întâmple, cum o să fie, ce o să fac? Iată, dacă te protejezi emoțional și nu crezi în baliverne și analizezi ca situația să aibă o valoare, gândurile tale îți vor spune stai liniștit și nu te mai stresa. Deci, ideea este să nu vă stresați. Ce spun ghizii spirituali despre această situație la voi? Patrul de cupe ne-a căzut și la pești, deci este energie colectivă deja. Patrul de cupe spune nu accepta ceea ce nu-ți place. Este ok să nu accepti o propunere. Este ok să nu accepti să te implici într-o treabă, poate să te implici foarte puțin. Nu accepta. În această cupă, dacă ți se oferă aici metaforic o cupă, o băutură a dragostei sau a oportunităților și nu-ți place, este ca o mâncare pe care o mănânci și nu-ți place, continui să o mănânci, ghizii spirituali spun, dacă nu-ți place, nu accepta. Fii prietenos, oferă-ți interesul până în momentul în care descoperi dacă este sau nu pentru tine. Pentru că dacă accepti anumite lucruri care știi de la început că nu satisfac nevoile tale sau dorințe tale, apare stresul, de acolo apare stresul. Oamenii acceptă joburi, zice, hai că mă duc acolo să văd cum e, sau relații, să văd cum o să fie, vreau să știu cum o să fie, dar undeva în sufletul tău, ghizii spirituale îți spun, tu știi deja dacă îți place sau nu acest lucru. Este ok să spui nu. Este ok să te implici parțial mai întâi, până să mănânci toată mâncarea gusto mai întâi, ca să nu te arzi, da? Așa spun ghizii spirituali. Dar ce va face berbecul în fața acestor oferte? Se va implica, va sta deoparte, va testa teritoriul, persoana, mentalul vostru ce va face? Optul de cupe. Ne-a căzut iarăși și la pești ne-a căzut, deci iarăși încă o energie generală. Optul de cupe reprezintă un personaj care studiază această problemă până când îi aduce un beneficiu. În momentul în care nu îi va aduce niciun beneficiu, va pleca într-o altă direcție. Vedem un berbec care va sta într-o situație pentru a da o șansă. Dar dacă șansa nu este la nivelul așteptărilor sale, probabil că va începe încet mental să se mai gândească și la alte oportunități. Nu spunem că pleacă definitiv sau că întoarce spatele definitiv, dar clar ceva îl cheamă să se gândească la ceva mai bun. Cel puțin să se gândească. Emoțional nu vă veți mulțumi cu puțin. Berbecul dorește mult, berbecul dorește dovada și va acorda un timp limitat acestei chestiuni. Dacă nu se întâmplă așa cum doresc ei, apucă stresul și preferă să se gândească la altceva.
Dacă se întâmplă cum vor ei, foarte bine, vor sta acolo. Mai departe, următoarea zodie este zodia Taur. Taurii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul, alte planete din horoscopul vostru sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu un Taur, săptămâna 21-27 iulie 2025. Taurii, cum vă mai tratează viața, energia voastră generală în această perioadă? Avem Împăratul, energie foarte, foarte bună pentru stabilitate, lucru concret, ceea ce se materializează, ceea ce este de neclintit. Împăratul șade pe un tron de piatră, el este înfipt acolo. Pentru unii dintre voi poate să însemne un bărbat care are autoritate. Cine este acest bărbat? Este soțul, este patronul, este tatăl, frate? Cine este acest bărbat care dorește să fie ascultat și nu dorește să se clintească din această poziție, el dorește să rămână pe poziție. Poți să fii tu, Taurule, chiar dacă ești bărbat sau femeie, dar în general, vedem dacă sunteți femei, bărbatul cu autoritate din viața voastră are de spus ceva sau trebuie să vă arate ceva. Se va întâmpla în legătură cu această situație, indiferent cine este el. Poate să fie și un om de lege, poate să fie un personaj pe care îl veți întâlni. Dacă poate n-ai un bărbat dominant în viața ta, poate ești singură și scrie acolo, oamenii scriu, dar eu dacă n-am pe nimeni, uite că poate cineva va avea o autoritate în viața ta în această săptămână. Împăratul face legea, împăratul trebuie să fie ascultat, împăratului trebuie să te supui. De ce? Pentru că el este cel care conduce, conducătorul. Taurule, ești tu acest împărat, ești tu conducătorul de care toată lumea trebuie să asculte și în fața ta trebuie să se supună, tu faci legea. Sau este persoana cu care ai de-a face. La fiecare va fi altceva, bineînțeles, că nu aveți cu toții viața la fel. Vă invit să vă deschideți mentalul, să înțelegeți aceste citiri. Voi deja știți, cei care ați mai urmărit canalul, văd foarte mult în tarot, vom da scenarii diferite. Urmează și poveștii tale, cine este împăratul din viața ta, sau poate tu ești acest împărat care vrei ca tot să se supună ție. Ce vă provoacă în fața acestui împărat? Împărăteasa! Nu pot să cred așa ceva. Împărăteasa este provocarea și împăratul este energia generală. Persoanele care sunt la conducere, persoane care sunt cei care iau deciziile. Împăratul și împărăteasa sunt puterile cele mai mari. Bineînțeles că împărăteasa are o mare influență asupra împăratului. Deci, iată, persoanele care au influență sunt cele care vă provoacă. Persoanele care nu iau ei deciziile, dar influențează aceste decizii, sunt provocarea. Dacă tu ești împăratul și tu iei deciziile, nu are importanță că ești bărbat sau femeie. Este persoana care ia decizia și persoana care influențează decizia. Ai înțeles? Este mai greu să înțelegeți aceste citiri. Văd enorm de mult în tarot și bineînțeles că sunt la un nivel un pic diferit de ceea ce vedeți în alte părți și în citirile personale fac aceste citiri extrem de avansate și în detaliu. Cei care doriți citiri personale, am pus linkul meu direct de Messenger în descrierea videoclipului. Nu mă căutați în alte părți că nu știu pe unde ajungeți, dar haideți să vedem persoana care influențează decizia. Fie că este bărbat, fie că este femeie, fie că este la locul de muncă, fie că este într-o iubire, într-o casă, familie, amanți, cine știe cine este persoana care este de dedesubtul acestor decizii. Iar cel care ia decizia este energia generală. Ești tu cel care influențezi sau ești tu cel care trebuie să asculte ceilalți de tine? Dar cine te influențează, că te provoacă, persoana care te influențează, sau tu trebuie să influențezi pe cineva? Este provocarea ta. Deci, ați înțeles cele două scenarii. Dați înapoi și urmăriți din nou ca să înțelegeți. Persoana care trebuie să ia hotărârea și persoana care îl influențează sau spune
Iau pe acolo și ăsta o să-și piardă echilibru aici și o să spună, da, stai puțin că eu nu vreau să iau pe acolo. Deci ei trebuie să cadă de acord aici, într-o chestiune. De ce? Persoana care este un pic mai jos aici este o provocare. Deciziile nu se pot lua fără această persoană. Deciziile depind de această persoană care provoacă. Cum îți poți păstra tu echilibru indiferent pe ce poziție te afli? Cum îți poți păstra echilibru? Transformarea. Wow, să nu accepti. Nu accepti ceea ce nu corespunde cu dorințele tale, cu aspirațiile tale și cu viața ta, moralitatea. Cineva care încearcă să influențeze într-un mod, nu trebuie să te lași influențat. Transformarea reprezintă anumite schimbări. Mai vedem aici la foarte puțin. Țineți minte ce spun cuvântele acestea, foarte puțini dintre voi, 1% care vă uitați aici și care știți că aveți de a face cu această energie, văd o despărțire între două persoane care au fost în relație de lungă durată, poate căsătoriți, poate doar așa, poate este la un loc de muncă, se despart două persoane importante, dar ca să fie amândoi în echilibru, cei care nu se înțeleg și nu se înțeleg sub nicio formă trebuie să ia pe căi diferite. Nu se cade de acord aici, ca tu să poți să fii în echilibru, nu trebuie să cazi de acord cu o persoană care te influențează sau tu, dacă tu ești cel care influențează pe cineva, nu vei putea să influențezi, trebuie să accepti deciziile. Transformarea este un drum care nu duce nicăieri în aceste manipulări care se manipulează unul pe altul. Cei doi, de ce nu sunt pe aceeași lungime de undă? Ei trebuie să o ia fiecare pe calea sa pentru ca să le meargă bine. Transformarea. Sau, dacă este vorba de o relație dintre doi oameni căsătoriți, nu se vor despărți. Stați liniștiți, numai 1 la 1000, cât o să fie cine rezonează. Restul dintre voi trebuie să înțelegeți că trebuie să vă transformați. Ca să vă puteți înțelege împăratul cu împărăteasa. Dacă nu se înțeleg între ei, lucrurile nu vor merge. Lucrurile trebuie să meargă. Partea feminină, partea masculină, partea care ia deciziile, partea care ascultă. Trebuie să meargă în aceeași direcție. Transformarea ne arată niște schimbări radicale care trebuie să se petreacă în mentalul, în emoționalul persoanelor implicate în această chestiune. Pentru foarte puțini dintre voi, din păcate, este că trebuie să o ia pe căi diferite sau cineva dispare din platou. Asta este, dar este mai bine așa. Dacă rămâneți împreună și mergeți înainte cu această chestiune, trebuie radicale să fie aceste schimbări, pentru că nu puteți să vă influențați unii pe alții. Avem un mesaj care sparge tălmăcirea la Taur. Dacă nu vă plac aceste mesaje, dați pe repede înainte ca să scăpați de frustrare, dar dacă e pentru tine mesajul, lasă-mi în comentariu și scrie: eu ți-am spart tălmăcirea ca mizeia. Dăm tarotului ce al tarotului, când una sau mai multe persoane se gândesc la același lucru, se sparge citirea pentru a vă răspunde la această întrebare. Cineva își dorește comunicare. Nu este comunicare, vreau comunicare. Vreau să aflu, vreau mesajul, vreau răspunsul, vreau să știu. Pajul de spade dorește să caute și să găsească adevărul. Ești tu în această situație în care vrei să știi? Mesajul este pentru tine. Ce vrei să știi? De iubire, de bani, de altceva, orice. Spânzuratul. Nu ai cu cine, persoana cealaltă este în așteptare, aștepți și tu deciziile unei persoane care este nehotărâtă sau nehotărât. Pajul de monede, trebuie să se trezească, să se hotărască această persoană. Pentru că nu o să mai stai să aștepți, trebuie să știi adevărul. În momentul în care persoana se hotărăște, iată, va fi comunicare. Trebuie să grăbești pe cealaltă persoană și să-i spui: eu nu te mai pot aștepta aici, că m-am săturat de așteptare. Trezește-te. La mulți dintre voi se pare că se va trezi și va aduce un răspuns, dar din păcate nu există răspunsul pe care vi-l aduce. Scuzați-mă că râd, pentru că cărțile sunt haioase în această citire. Răspunsul pe care îl aduce, vă veți uita la acest răspuns și o să spuneți: bă, tu glumești? Tu glumești, mă? Mi-ai adus un răspuns așa doar ca să fie răspuns, dar nu va spune nimic acest răspuns. Tot spânzurat rămâne, chiar dacă vă răspunde. Tot în aer vă lasă cu acest răspuns.
Mai departe, taurii, dacă vă plac aceste mesaje, scrieți-mi cine sparge tălmăcirea. Emoționalul vostru, inima ce spune? Ia să vedem. Pajul de bâte. Inima este entuziasmată, inima își dorește energie nouă, energie proaspătă. Inima spune, m-am săturat. Ori dacă ești împărat, să fii tu cel care iei decizii, vrei să fii liber, să faci ce vrei. Dacă ești tu cel care influențează și nu poți să-l influențezi pe împărat, vrei să fii liber, să nu mai trebuie să influențezi pe nimeni, vrei să iei aceste decizii fără să-ți asumi nicio responsabilitate. Cei care aveți responsabilități mari în viața voastră și sunteți amenințați că dacă faci așa sau dacă faci așa, inima voastră dorește eliberare. Avem transformarea. Transformarea, tăpajul de bâte, un personaj nou, tânăr, pasional, că s-a terminat pasiunea. Echilibrul vostru înseamnă să terminați o chestiune și să renașteți în inima voastră. Tinerețe. Când ești tânăr și ești optimist și te uiți înainte, cum este? Inima ta așa vrea să fie, dar pentru asta trebuie să se transforme. Dacă ești băgat într-o situație până peste cap și toate hotărârile și alegerile și trebuie să le iei tu și responsabilitățile trebuie să le iei tu, inima ta îți dorește să fie liberă, liberă, hai hui. Foarte frumos. Inima are nevoie de libertate și să nu mai fie treasă la răspundere pentru nimic. Ce vă inspiră pe voi să aveți această energie? Patrul de bâtă. Nu doriți totul să se strice un echilibru care deja a fost construit. Dacă este vorba despre o împărăție deja construită, iată, împărăția, castelul aici, palatul din fundalul patrului de bâte este în picioare, persoanele sunt acolo, dar parcă emoțional fiecare vrea să meargă pe drumul său. Ei nu mai vor să depindă unul de altul, să se mai influențeze unul pe altul, parcă se cere o transformare totală a aceste două persoane. Fie că sunt pe afaceri, fie că sunt situații familiare, fie că sunt pe iubire, pe amanți, pe ce o fie această situație, transformarea este necesară. Dar în această transformare se caută situația care să nu fie distrusă, ci să fie menținut totuși echilibru la care s-a muncit aici. Transformarea trebuie să fie și individuală, cel puțin la Taur. O renaștere, te-ai băgat prea mult în niște chestiuni în care depindeți unul de altul sau nu puteți unul fără altul. Ideea este că parcă simți nevoia să respiri ușor mai liber, fără să strici o stabilitate la care s-a investit aici foarte mult. De ce avem aici nevoie de... Mai văd un soț și o soție care vor participa aici într-o chestiune foarte puțin, poate veți auzi de cineva care nu mai este, dar lucrurile aici nu neapărat din viața voastră sau familia voastră, auziți de cineva sau poate primiți o veste de la distanță mare unii dintre voi, dar pe voi vă văd împăratul, împărăteasa și împărăția sunt în picioare, uitați-vă. Ei se adună împreună pentru a susține o cauză la alte persoane, dar aici va fi un efort. Cei care trebuie să faceți un efort, cei care trebuie să susțineți o cauză în care cineva dispare. Foarte puțini dintre voi, sunt mesaje care sunt izolate pentru anumite persoane, însă energia este fabuloasă la voi. Patrul de bâte ne arată inspirația, este succesul pentru voi. La alții probabil că trebuie să se facă o schimbare de situații, schimbare de job, schimbare de afacere, schimbare de partener aici la foarte puțin, poate și asta. Ce ne spun ghizii spirituali despre această situație? Avem 7 de monede. Este energie colectivă deja. 7 de monede a mai căzut și la alte zodii. Este vorba despre valorile pe care le clădiți și le construiți. Dacă nu construiești nimic într-o situație și pui energia ta și două persoane vin împreună și nu construiești nimic, planul trebuie schimbat, trebuie abandonat, trebuie refăcut de la zero. Ceva trebuie să se schimbe categoric, definitiv și irrevocabil, pentru că, iată, voi trebuie să vedeți o creștere în viața voastră, mai ales în cuplurile de lungă durată.
care adună aceste valori. Le aduni, dar în momentul în care ele nu mai cresc, vor începe să descrească. Este la fel și cu vorba despre bani. Când în bugetul unei familii banii nu mai intră așa cum trebuie și cheltuielile sunt mai mari decât bugetul, aceste valori încep să descrească. Atenție foarte mare la modul în care vă cheltuiți valorile de bani materiale, pentru că ele trebuie să fie la adăpost, aceste valori, și pentru asta fiecare trebuie să existe, împăratul și împărăteasa trebuie să pună stop unor cheltuieli ca să se mențină bugetul și să se mențină casa. Dacă doriți să vă cumpărați o casă, iarăși ni se spune că pentru a vă păstra echilibrul, această schimbare, probabil la casa la care vă uitați acum, să nu dați foarte mulți bani, mai mult decât aveți, mai mult decât puteți plăti la aceste datorii. Deci ceea ce investiți voi trebuie să fie, să vă faceți un inventar, și când investești, dacă investești mai mult decât ai, ți se spune nu. Investește atât cât poți duce, ca această grămadă a valorilor să fie întotdeauna în echilibru. Investești bani, investești emoții, investești timp. Sunt foarte multe persoane care, din dorința de a face ceva repede, investesc timp, valori, emoții și totul foarte repede și se epuizează. Și pe urmă se uită și vede de ce nu merge situația. La voi, dacă investiți foarte mai mult decât aveți aici, veți pierde. Ideea este să investiți atât cât aveți ca să puteți să mențineți pe linia de plutire, dar ghizii spirituali, dacă este vorba despre o schimbare radicală în viața voastră, o transformare, ghizii spirituali vă vor ajuta aici. Cei care nu risipiți valorile vă vor ajuta să mențineți aceste valori, vă vor da oportunități, vă vor da chestiuni stabile în care voi trebuie să numărați binecuvântările zi de zi. Dacă un om vine și spune, băi, eu nu pot, eu nu știu, eu n-am casă, n-am mașină, n-am nimica. Ghizii spirituali îi spun și tu poți să ai. Numără valorile din viața ta, numără binecuvântările ca ele să se înmulțească. Dar ce va face Taurul? Ia să vedem. Abordarea conștientă, mentalul vostru, ce ne spune? Wow, 8-ul de cupe ne cade a treia oară. Ne-a căzut și la pești și la berbec, energie generală. 8-ul de cupe este personajul care va sta într-o situație atâta vreme cât primește satisfacție. După aceea se va orienta într-o altă direcție. Vedem schimbări de situație în această săptămână și aici vedem schimbări de situație importante pentru voi, mai ales în ceea ce privește investițiile voastre. Timp, iubire, bani și așa mai departe, energie. Investiția voastră trebuie să meargă în ceva care va dura. Iar unii dintre voi vă veți gândi poate să faceți chiar o schimbare majoră. Dacă nu o veți face, doar vă veți gândi la ea. Iar ghezii spirituali vă vor susține dacă numărați binecuvântările. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Gemeni. Gemenii, săptămâna 21-27 iulie. Cei născuți în zodia Gemeni, cei care aveți aici ascendentul, alte planete din horoscop, să urmăriți, pentru că aveți de-a face cu un geamăn. Energia voastră curentă, generală, pentru această săptămână. Regina de monede, abundență, creștere materială, folosirea resurselor. Regina de monede este cea care este legată de natură. Veți merge în natură, veți investi poate într-o călătorie undeva, într-un loc în care să vă liniștiți, să vă umpleți de energie, de prospețime. Dacă nu faceți călătorii, vi se spune petreceți cât mai mult timp în natură, mergeți cu picioarele pe pământ, stați pe iarbă, mâncați alimente care sunt crescute la soare. Regina Pământului. Dacă Regina Pământului apare, ea aduce întotdeauna roade, abundență, dar ea se uită la lucrurile reale, ea se uită la ceea ce crește pe pământ. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă nu numai fizic ceea ce crește din pământ, plante și așa mai departe, ci înseamnă manifestarea dorințelor noastre, ceea ce crește din pământ. Adică noi ne punem o dorință în mentalul nostru, o hrănim emoțional cu emoții pozitive, dar ca ea să se poată îndeplini, noi trebuie să vedem ceea ce crește din pământ, adică ceea ce se manifestă. Dacă avem o dorință
și hrănim dorința și ea nu se manifestă și hrănim în continuare și vedem că nu primim niciun semn de manifestare, poate că trebuie să ne orientăm către altceva și să lăsăm acea dorință să meargă în univers până când vom vedea un semn de manifestare. La Gemeni apare un semn de manifestare în această săptămână. Care este acest semn de manifestare? Te vei trezi și vei spune, wow, ce în mână nu-i minciună. Asta este regina de monede. Ține în mâna sa această monedă care este palpabilă, este grea, este adevărată, este rodul muncii sale. Ce vedeți voi că se pune baza unei manifestări, a unei investiții emoționale, materiale? Cinciul de bâte este cel care vă provoacă. În provocările voastre vedem niște energii îmbârligate. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă mai multe persoane implicate într-o chestiune, dar interesele acestor persoane se cam bate cap în cap. Când dorești să o iei într-o direcție, se pune cineva de-a curmezișul și spune, stai puțin că eu vreau să o iau pe partea cealaltă, tu vrei să iei pe acolo, tu vrei să iei pe acolo și vă găsiți într-o încăierare de energie în care direcția voastră este încetinită, este blocată, pentru că depindeți de alții ca să vă faceți drum. Iată, regina de monede își cunoaște drumul, este energie de pământ, ea merge cu picioarele pe pământ, nu cu capul în nori. Probabil că aceste persoane care se încăierează aici, dacă geamănul vine cu picioarele pe pământ și numără lucrurile care sunt reale, care sunt palpabile, dovada, implicarea, adevărul, și aceste lucruri se pot vedea, adevărul, numărând lucrurile care se îndeplinesc, nu cele care sunt aici undeva în mentalul nostru. Să putem pipăi, să putem mirosi, să putem vedea acel lucru. Numai așa veți reuși să vă găsiți drumul. Pentru că persoanele care vin să vă blocheze drumul vin cu idei, cu vorbe, cu sentimente, cu amenințări, cu frici. Dar voi sunteți focusați pe dovada a ceea ce se întâmplă în viața voastră. Cum vă puteți menține echilibrul cu picioarele pe pământ, am văzut, când ceilalți sunt cu capul în nori? Cum puteți voi să treceți, să faceți slalom printre aceste persoane care sunt încălcite, indecise, nu înțeleg realitatea? Cum vă puteți menține echilibru? Cinciul de cupe. Cinciul de cupe vă arată că vă uitați și la lucrurile care nu merg, însă în momentul în care vă uitați la aceste cupe răsturnate, aceste persoane încălcite și îmbârligate care vă răstoarnă cupele din cauza ambițiilor, din cauza direcțiilor în care merg, ce implicați în această familie sau loc de muncă sau anturaj sau iubire sau amanți, cine sunt persoanele, voi trebuie să aplicați această energie așa cum se potrivește în viața voastră. Pentru că văd foarte mult în aceste cărți de tarot și vă dau mai multe scenarii, așa cum fac mereu. Nu putem să spunem la 100 de persoane că mâine se va întâmpla acest lucru, că iarăși vine țața Leana și spune, la mine, dragă, eu mă uit aici și nu înțeleg că nu s-a întâmplat. Ceva se întâmplă, dar trebuie să înțelegi cum să aplici aceste energii. Poate dacă nu înțelegi, trebuie să te uiți la citiri care sunt la nivelul tău, pe explicațiile pe limba ta. Dar ceea ce vedem aici, vă plac, lăsați în comentarii. Ador comentariile voastre. Nu vă sfiți dacă nu știți ce să scrieți. Spuneți un mulțumesc acolo. Iubesc când văd că cineva scrie mulțumesc, pentru că știu că, uite, persoana asta apreciază. Abonați-vă, că nu vă mai abonați. Ce să mai mă abonez și la asta? Abonați-vă și la asta, ca să-mi faceți mie așa un bine, dacă vă place. Și pentru citiri personale, aici mai jos, găsiți linkul direct de Messenger. Nu mă întrebați dacă ești tu sau nu ești tu, vrăjeli de astea să ne băgăm în seamă. Dacă vreți citiri, pe linkul meu de Messenger mă găsiți, nu prin alte părți. Cinciul de cupe, Gemenii. Regina de monede ne spune, fii cu picioarele pe pământ, vor veni mulți să ți se pună în cale, iar tu te uiți la niște chestiuni aici care te supără, te deranjează emoțional, te întristează și ca să fii în echilibru trebuie să treci pragul și podul emoțiilor tale. Se spune, întoarce-te
într-o direcție opusă, emoționalul tău va vedea satisfacția și nu lucrurile care te duc în depresie. Există două fațete a unei situații, cele triste și cele bucuroase. Ca să le vezi pe cele cu bucurie, cu împlinire și cu realizare, trebuie să treci peste orgolile tale. Ăla mi-a făcut, ăla mi-a adres, să te plângi, să te victimizezi, cine a făcut, cine vrea, cine nu vrea, de ce se întâmplă așa. Uită-te la aceste lucruri, plângi că ți se bagă tot felul de obstacole și întoarce-te la 180 de grade și nu mai plânge. Și ia aceste cupe ale bucuriei tale, trece podul acesta al emoțiilor ca să ajungi la castel. Adică vezi interesul și drumul tău pe lucrurile palpabile și reale. Nu pe ce mi-a făcut, ce mi-a adres și cine a spus și cine a spus. Poate să spună orice. Eu îmi văd de drumul meu și văd numai ceea ce este realitate. Dar ce spune inima ta, geamănule? Ermitul. Inima dorește să găsească calea adevărului. În inima ta poate ești singuratic, dar te maturizezi enorm de mult. Un geamăn care poate sta ușor la distanță pentru că energiile sunt îmbârligate și nu dorește, uitați-vă cum hermitul întoarce spatele acestor îmbârligăciuni și caută cu această lampă să găsească drumul inimii sale, pentru că aici unde se uită, direcția în care se uită personajul, iată, este tristă, trebuie să se uite în spatele său. Te uiți în spatele tău, aici vei găsi direcția. Lampa este aprinsă. Vei găsi și vei cerceta dacă drumul tău te uiți într-o direcție și ești trist și nu înțelegi de ce ți se întâmplă aceste lucruri. Ia mai uită-te și în direcția opusă, pentru că se pare că de acolo îți vine lumina. Pe unde să mă uit ca mizea? Păi cercetează-ți emoțiile, pentru că inima ta este înțeleaptă și știe. Și stai departe, emoțional. Trebuie să fii singur ca să-ți dai seama. Bine, nu pleci de acasă acum. Trebuie să fii singur în inima ta ca să te maturizezi. Nu ai nevoie să depinzi de alte persoane. Îmi spune tarotul, geamănule. Ce te inspiră în această săptămână? Asul de monede. Realitatea și drumul bătătorit. Asul de monede face o conjuncție cu regina de monede, căreia universul îi aduce această șansă pe care ea o va lua în mâna sa și o va materializa cu condiția să nu se mai gândească la neîmpliniri, să se întoarcă la 180 de grade, să caute calea adevărului inimii sale, fără să se mai potignească de cei care stau împotrivă. Și atunci ea se va orienta după dovadă, după valoare și după adevăr, iar asul de monedă este drumul care promite, cu condiția ca acest drum să fie bătătorit pas cu pas. Dacă faci tu cărare, o să fie mai greu, dar dacă mergi pas cu pas și mai întâi îți eliberezi drumul, adică te uiți la ceea ce se întâmplă în viața ta și la adevărul palpabil al unor situații, îți vei face drum bătătorit ca să ajungi la capătul drumului și spui, wow, iată ce împlinire am avut. Mergi pe nisipuri mișcătoare, nu știi pe unde ajungi. Iată, alții sunt acolo să te manipuleze, să te împingă, când colo, când colo. Gemenii, ce ne spun ghizii spirituali despre această situație? Cavalerul de cupe. Ți-e frică că nu ai iubire? Cupa de iubire vine, dar o cauți unde nu trebuie. Ghizii spirituali sunt acolo cu tine să spună, da, există iubire, există împlinire, bucurie. Dacă nu vrei iubire de asta erotică sau mai știu eu ce, amanți, poate că există iubire ca și energie, pentru că te simți singur. Deci da, dar eu caut acest adevăr singur, îl caut de multă vreme, sunt emoțional, sunt pe drumul meu, dar nu împart aceste emoții cu nimeni, simt nevoia să împart aceste emoții și deocamdată emoțiile pe care le împart, ia uite, sunt triste. Dar în spatele tău este împlinirea emoțională, cavalerul de cupe, iată cu cupa plină, numai că nu te uiți unde trebuie. Ghizii spirituali îi spun, ai răbdare, trebuie să fii detașat singur o perioadă ca să-ți găsești drumul. Ei te vor ghida către împlinirea emoțională. Ei te vor ghida ca tu să vezi și să simți această bucurie pe care dorești să o împărtășești cu cineva, zici că n-am cu cine. Poți să fii căsătorit, poți să fii în relație, poți să fii în familie, loc de muncă, unde este această energie?
Zici, da, de unul singur așa? Chiar dacă ești de 7000 de ani căsătorit, te simți emoțional singur, poate, într-o situație. Ghizii spirituali îi spun, nu dispera, pentru că uneori îți pierzi resursele unde nu trebuie. Vine cu picioarele pe pământ, caută drumul adevărului și drumul stabilității și iată, vei găsi și cupa de iubire. Ei te vor ghida, însă tu trebuie să fii dispus, te mai uiți și în alte părți, acolo unde simți o satisfacție, mai degrabă decât acolo unde nu simți o satisfacție. Ce va face geamănul? Abordarea conștientă. Împăratul, mi-a mai căzut și la alte zodii, urmăriți-vă ascendentul, urmăriți-vă alte chestii din horoscopul vostru, că sunt energii care se repetă. Împăratul este cel care ia decizia, deci se pare că geamănul va veni cu picioarele pe pământ. Împăratul este înfipt în pământ, nu că e cu picioarele. Regina de monede e cu picioarele pe pământ, împăratul este pe un tron de piatră. Deci se pare că veți asculta și veți urma această energie. Împăratul reușește să manifeste, este lucru manifestat. Veți găsi mental dovada manifestării, o veți prețui și veți clădi acest drum. Deci sunteți pe drumul cel bun. Iar la iubire, vă gândiți, cei care nu aveți iubire sau așa, ghizii spirituali sunt acolo să vă ghideze emoțional. Voi trebuie să vă uitați la realitatea vieții voastre palpabilă și drumul vostru se va deschide. Mai departe. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Rac. Racii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu un rac, săptămâna 21-27 iulie 2025, energia voastră generală. Racii, avem Cavalerul de Cupe. Cavalerul de Cupe strigă iubire, împărtășirea sentimentelor, emoțiilor. Cavalerul de Cupe este un îndrăgostit și o să vină racul sceptic și o să spună, dar eu n-am iubire, eu pe cine să iubesc? Pe mine cine mă iubește? Că sunt singur și nu mă vrea nimeni. Fii deschis. În această săptămână, dacă nu te vrea nimeni și n-ai pe nimeni, îți vei deschide tu inima, pentru că dragostea este o emoție care se naște în inima noastră pentru a putea împărtăși cu alte persoane. Există un concept aici care spune, vai, iubirea trebuie să mi-o aducă cineva și mie nu mi-aduce nimeni iubirea. Iubirea o poți împărtăși cu cineva, dar ea se naște în tine. Persoana cealaltă naște iubirea în sufletul său și ca să ți-o aducă ție, faceți schimb de sentimente. Este mai greu pentru unii să înțeleagă aceste energii, că nu mai facem acele citiri lungi în care eu vă explic toate chestiunile, pentru că lumea nu se uită ce să facem, mai avem timp și pentru altceva, trebuie să mă să fac bani în alte locuri, dar susțineți-mi canalul. Apăsați pe abonamentul acela, că lumea nu mai vrea să se aboneze. Ce mai mă abonez și la proasta asta? Ce zice aici? Abonați-vă. Puneți un comentariu, scrieți un mulțumesc, nu trebuie să scrieți mult. Dați un like. Dacă doriți citiri personale, acolo vă fac foarte amănunțit cu toate cele de trebuință. Mă căutați pe linkul din descrierea videoclipului de mai jos, este linkul meu direct de Messenger, ca să știți sigur că sunt eu. Altfel nu știu pe unde ajungeți. Haideți să vedem. Pe scurt o să vă spun ceea ce văd în aceste cărți. Atenție mare! Cavalerul de Cupe reprezintă împărtășirea emoțiilor. Fie că cineva îți aduce emoții, fie că tu dăruiești aceste emoții. Este vorba despre exprimarea emoțională. Multe persoane spun, dar n-am iubire, că nu mi-aduce nimeni. Aceste emoții trebuie exprimate. Ne este teamă să ne exprimăm emoțiile. Din teamă devenim dependenți de altul să-mi aducă iubirea. Dacă nu mi-aduce, mă simt nu știu cum. Naște iubirea în sufletul tău. În fața ta este o apă. Este apa emoțiilor peste care trebuie să treci, adică temerile tale. Gândurile tale de, știu eu, nesiguranță emoțională, trebuie să treci peste ele în această săptămână. Racul își va deschide inima spre iubire pentru a-și exprima sentimentele cu bucurie. Dar ce te provoacă? Ia să vedem.
Pentru cine ai aceste sentimente sau cine ți aduce, poate altcineva își deschide inima față de tine. 7 de bâte, personajul care nu permite să te apropii. Dacă cineva nu permite să te apropii sau dacă tu nu dorești ca cineva să se apropie de tine. Barierele dintre două persoane, zici, bă, cineva ăsta, eu îi ofer iubire și nu mi oferă iubire. Nu este vorba că nu ți oferă iubire, dar nu te poți apropia de sufletul acelei persoane. Nu poți să obligi pe cineva sau să faci pe cineva dacă acea persoană nu dă garda jos. Provocarea sunt persoanele dificile, care nu permit împărtășirea emoțiilor. Fie că ești tu această persoană, care întotdeauna te aperi de teamă că cineva poate dorește să te schimbe, poate te atacă, cine știe. Te aperi și nu permiți, sau este persoana cu care ai de-a face și se apără emoțional și nu permite apropierea emoțională. Este ca tu să găsești o cale în această săptămână să te apropii emoțional de cineva care este cu garda pusă. Cine e această persoană? E din familia ta? La locul de muncă? Iubit, amant, părinte, soră, frate, vecin, coleg, prieten, vânzătorul de la magazin care este așa, te duci acolo într-o stare din asta așa serioasă și tu ești drăguț, personajul deschis și personajul închis emoțional, dar tu ești cel deschis. Unii dintre voi sunteți voi cei închiși, poate, este posibil să se schimbe. Voi decideți care este atmosfera în inima voastră și se pare că depinde pe ce poziție vă aflați aici. Ori tu dorești și reușești, poate, în această săptămână să te apropii emoțional de cineva sau cineva încearcă să se apropie emoțional de tine. Cum îți vei păstra tu echilibrul în această situație? 5 de spade, nu și nu și nu, ci că să nu. Acum mai este și o altă chestiune. 5 de spade ne apare în echilibru vostru, da? Echilibrul vostru este o carte a certurilor, a conflictelor, dar dacă ea ne apare în echilibru vostru, vedeți tarotul cu multe persoane spuneți, dar cartea asta de ce ai citit-o așa? Ea că nu înseamnă altceva? Nu citiți voi, eu citesc. Și atunci când ai o experiență de tarot, o carte de tarot poate să-și schimbe semnificația în funcție de poziția pe care cade și cărțile care o aspectează. La asta v-ați gândit? Cartea asta înseamnă așa și cartea înseamnă așa. Dar când ne citim în conjuncții și pe poziție, el înseamnă cu totul altceva. Iată un exemplu aici. O carte negativă în comunicare, care ne cade pe echilibru vostru, își schimbă aici semnificația și anume, într-un mod pozitiv. Este bine ca tu să nu accepti în emoționalul tău pe cei care te rănesc. Și atunci îți vei păstra echilibrul. Cei care te rănesc, cei care încearcă să se apropie de tine cu forța, pune garda, că este mai bine așa, vei fi aici provocat să pui această gardă ca să-ți păstrezi tu sentimentele tale pure și să le împărtășești cu cine merită. Dacă tu încerci să te apropii cu cineva, de cineva care nu vrea și nu vrea și nu vrea, este bine să nu insiști aici pentru că vei provoca în acea persoană agresivitate. Iar tu trebuie să-ți păstrezi echilibru și oferi sentimentele tale cu ei le apreciază. Cei care vă aflați în conflicte din cauza sentimentelor voastre, este bine să nu insistați aici, ci să nașteți iubirea și bucuria în sufletul vostru și dacă nu aveți cu cine să o împărtășiți, păstrați-o pentru voi, vi se spune. Dar ce este cu inima voastră? De ce dorește inima voastră să împărtășească aceste emoții cu cineva și cu cine? La fiecare va fi o altă poveste, așa cum vă spun mereu, văd foarte mult în tarot, urmați șirul poveștii voastre și trebuie și voi, cu mentalul vostru, să decideți unde se aplică. În inima voastră este stres, 9 de spade, ne arată o inimă în care tresare la fiecare mesaj, la fiecare comunicare, la fiecare gând. Știți cum este? Un gând negativ, dacă există o teamă, va crea o emoție negativă. Gândurile voastre obsesiv negative vă creează stres în inima voastră. Și atunci când doriți
această comunicare emoțională și aveți de-a face cu cineva care nu primește comunicarea, devenit cu insistență că trebuie să faceți acest lucru și se creează energie agresivă în comunicare. Ce trebuie să faceți voi în această săptămână? Trebuie să păstrați, să vă deschideți inima, să alungați gândurile negative. Dacă eu sunt cu inima deschisă, mă bucur și îmi place ceea ce fac, cine sunt fericit, am aripi la această pălărie sau, mă rog, ce este ea, e îmbrăcat aici într-o armură, da? Are aripi la armură, inima voastră are aripi, dorește să zboare, dar armura ne arată că trebuie să vă protejați totuși de energiile agresive în comunicare care creează gândire negativă. Protejați-vă și creați un scut de protecție emoțional. Asta nu înseamnă că voi nu trebuie să vă mai împărtășiți emoțiile, dar trebuie să aveți grijă cu cine o faceți. Dacă persoana este negativă, nu este pe aceeași lungime de undă decât să vă creeze vouă stres, țineți la distanță că este ok, dar o să spună racul, dar nu pot să trăiesc fără emoții. Emoțiile păstrează-le pentru tine deocamdată, prețuiește-le și schimbă modul de gândire, pentru că ți-aduce stres în inima ta, de aceea te simți parcă aici că trebuie să treci apa aceasta a emoțiilor. Nu trebuie să treci nimica tu. La tine se învolburează apa emoțională din cauza gândirii de teamă. Păi teamă, dacă nu mă acceptă, dacă nu îmi face, dacă nu o să-i placă. Spui așa, și dacă nu acceptă și nu-i place și nu o să-i placă, asta nu înseamnă că eu acum nu mai mă bucur și că nu mai am sentimente. Eu sunt pozitiv, eu am dragoste. Nu poți oferi dragostea cu sila, dar o poți păstra pentru tine. Ce te inspiră, racule, în această dorință de comunicare emoțională? Doiul de bâte. Ceea ce te inspiră este să stai la o răscruce, nu face o alegere dacă există teamă, gânduri negative, teamă de viitorul apropiat. Te gândești la viitorul îndepărtat, dar nu te uiți în fața ta ceea ce este astăzi. Dacă o situație, de multe ori și în citirile personale vin oameni în particular și spun, sunt băgat într-o situație. Este de iubire, de căsătorie, de muncă, de ce este, da? La fiecare altceva. Sunt băgat într-o situație și nu-mi convine ce se întâmplă aici. Vreau să știu ce o să fie peste 7000 de ani, să mă asigur că o să fie bine în viitorul îndepărtat. Și tarotul ne spune aici, de ce te gândești la viitorul îndepărtat dacă situația nu e bine? Trebuie să te gândești la viitor apropiat și la prezent, îți spune tarotul. Doiul de bâte îți arată un personaj care nu se uită prea mult în viitor, ci se uită mai mult la ceea ce se găsește în fața sa. Ca să poți să faci planuri de viitor îndepărtat, tu trebuie să știi pe unde trebuie să o iei mai întâi. Păi să-mi spune cineva ce o să fie în viitor ca să știu pe unde să o iau. Păi este invers. Fii atent pe unde o iei ca să știi ce o să fie în viitor. Păi știu că la oameni nu le convine să audă așa. Omul nu vrea să pună minte la contribuție. Omul vrea să-i se spună așa. Ia-o pe aici, ia-o pe acolo, du-te pe aici, du-te pe acolo, ca la grădință te ține de mână, așa, ca pe copiii mici. Dar ghizii spirituali ne țin de mână. Ghizii spirituali spun, lasă-mă că te țin eu de mână, tu trebuie să fii cu inima deschisă. Hai să vedem sfaturile ghizilor spirituali care vin aici să ne ajute să ne ține de mână. Ce spun ghizii spirituali pentru rac? 9 lei de monede. Fii un răsfățat al sorții. Dacă n-ai cu cine să împarți emoțiile astea, iubește-te pe tine. Și noi te vom ajuta, tu, să fii un răsfățat al sorții. Te vom răsfăța. Cel care te iubește pe tine și nu mai depinzi de altul. Da, nu vreau să-mi împărtășesc emoțiile, să simt iubirea și așa. N-ai cu cine. Sau persoana de lângă tine este indispusă, îți creează stres, îți creează gândire. Că este la muncă sau că este acasă, nu trebuie să fie partenerul de viață. Poate să fie un om de pe stradă care se uită așa la tine. Și tu, pac, ai intrat în gândire negativă. Ce o să zică? Uite, ce nu-i place? Nu-i place cum arăt? Nu-i place haina? Nu-i place? Te duci la un doctor, la unul și este ăla posomorât, acolo strică energia, nu? Te duci la un care zâmbește și bine ai venit și ia loc aici și să te simți bine, cum îți este? Mi se pare că în săptămâna asta aveți de a face cu oameni posomorâți. Tu să te menții în vibrația ta de dragoste. Mângâie-l tu pe ăla care e posomorât, așa să faci, dar nu îi prelua energia.
Și nu te uita foarte mult la ce să fie în viitorul îndepărtat. Uită-te ce este în viața ta acum și ce va fi mâine este rezultatul stării tale emoționale de astăzi. Iar ghizii spirituali spun, pune toată această iubire pe tine. Pune haina prețioasă pe tine. Avem 9 de monede. Cumpără-ți ceea ce îți place ție. Nu trebuie să dai toți banii tăi acum, dar fă-ți o plăcere ție. Pune tu preț pe tine. Noi vrem ca tu să pui preț pe tine și te vom ține de mână. Și Universul, dacă tu te vezi valoros, Universul îți va arăta această valoare prin ceea ce se va întâmpla în viața ta. Oportunități, persoane care să-ți vadă valoarea, dacă nu îți vede valoarea ce faci, și tot ceea ce se întâmplă dacă tu ai valoare când te uiți în oglindă și spui, bă, am o valoare enormă, te vor vedea la fel și ceilalți. Dacă te uiți în oglindă și spui, nimeni nu mă vrea, sunt amărât ce mi-a făcut, ce mi-a adres, ce mi-a nu știu ce, te vor vedea așa ceilalți. Dacă ghizii spirituali te văd cu valoare, ei îți spun, du-te și fă-te păpușă, ce vrei, dacă ești bărbat, la fel, pune valoare pe tine, în aspectul tău, în prezența ta, atunci când intri pe ușă să arăți că ești un om încrezător, că nu depinzi de aprecierea altuia, depinzi de aprecierea Universului. Și Universul nu se uită la cât costă geanta ta, se uită la cum porți această geantă. Poate să fie o geantă de 3 lei, dar tu o porți cu demnitate. Poate să fie o mașină hodorogită, dar tu ai o energie corectă, cinstită, ești un om demn și apreciezi această mașină că te transportă. Aceasta este valoarea. Pune valoare pe tine în orice situație, spun ghizii spirituali. Dar ce va face racul? Abordarea conștientă. 4 de spade. Racul are nevoie să se odihnească, să mediteze, să facă liniște în mentalul său. Mentalul său, din cauza emoțiilor, că își dorește să împărtășească emoțiile, din cauza emoțiilor, mentalul este agitat și creează în inima sa agitație. Ghizii spirituali îi spun, bă, ai o valoare, te iubim atât de mult, te vom face cel mai valoros om de pe acest pământ, dar trezește-te și încetează cu gândirea negativă. Iar racul se pare că are nevoie mental să se odihnească puțin. Comunicările nu sunt necesare în această săptămână, cele mentale. Cele emoționale, dorința voastră de a comunica emoțional, probabil că veți putea să comunicați emoțional, dar când vă mai liniștiți puțin mental. Liniștiți-vă mental, meditați, mergeți undeva la un masaj, luați o pauză în comunicare, vi se spune, și gândiți-vă la voi, la ce sunteți voi în ziua de astăzi și la ceea ce va fi mâine pentru voi personal, iar ghizii spirituali vă spun, cel care îți vei vedea valoarea, Universul îți va arăta această valoare în viața ta prin oameni, fapte, întâmplări care se vor manifesta în viața ta. Pentru asta ai nevoie să iei o pauză în mentalul tău ca să te resetezi și să te iubești pe tine. Și asta a fost pentru rac. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Leu, săptămâna 21-27 iulie 2025. Lei, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete, sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu un leu, cum vă mai tratează viața? Unde este energia voastră generală, focusul și ambiția în această săptămână? Lei. Avem pentru voi 7 de cupe. 7 de cupe reprezintă o multitudine de emoții, versatilitate în exprimarea voastră, în percepția voastră emoțională. Veți avea de-a face cu multe situații diferite. Personajul acesta se uită parcă la un tablou care vine dintr-un nor și vede aceste cupe. Din emoțiile sale vor ieși față de persoane, surprize, mai vedem aici cunună, castel, bijuterii și lighioane, vedem, pentru că, iată, surprizele pot să fie ceva care te face să te aperi emoțional, ceva care te face să te bucuri emoțional. Vor fi de mai multe feluri aceste emoții în săptămâna aceasta,
iar tu ești pregătit să le privești pe toate în față. Poate este o evoluție a emoțiilor tale sau vei avea de-a face cu situații noi sau persoane dificile, persoane care îți aduc surprize emoționale. Surprizele emoționale pentru leu, dar ele pot să fie de mai multe feluri, poate să fie într-o relație în care dintr-o dată ai de-a face cu tot felul de chestii, sau la locul de muncă, în care te vei uita la niște lucruri și spui, aoleu, ce se întâmplă aici că nu mai înțeleg. Va trebui să înțelegi. Deci despre asta este vorba, despre cercetarea unor chestiuni noi sau surprize care apar în viața voastră, să le înțelegeți. Ce vă provoacă să vă uitați la aceste lucruri care vă surprind, lei? În iubire, în afaceri, acasă la voi, vă surprinde așa și o să vă întrebați ce se întâmplă. Ce vă provoacă? Treiul de bâte. Treiul de bâte sunt așteptările voastre pe termen lung. Omul își face niște planuri. Se gândește în viitor. Ce o să fac, cum o să fac și își face o imagine a acestui drum și cum o să fie drumul său până când o să ajungă la capătul drumului. Însă ceea ce vă provoacă pe voi este că pe parcursul acestui drum apar surprizele. Este o săptămână a surprizelor care apar pe un drum, un plan. Poate să fie un plan de călătorie, treiul de bâte, să uită aici în fața sa este o mare, poate să fie o călătorie, poate să fie o chestiune la care vă gândiți pe viitor, ce o să găsiți acolo, ce o să obțineți dintr-o situație. Numai că planurile voastre aici de viitor vor trebui, vi s-au părut simple la început, se pare că sunt un pic mai complexe și vor apărea aceste situații noi la care vă veți uita și va trebui voi să găsiți aici un scop al acestor chestii, ca să puteți să mergeți pe drumul vostru. Nu v-ați gândit. Știi cum e? Socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg. Îți faci socoteala acasă, te duci în târg și e cu totul altceva. Cam așa este la voi. Lei, cum vă veți putea menține echilibrul în fața acestor lucruri noi care apar și trebuie cercetate, care nu vă așteptați probabil, pentru că drumul vostru era deja stabilit? Pentru a vă menține echilibru, cavalerul de cupe, mergi înainte cu încredere, ți se spune emoțional, pentru că tu vei reuși să vezi ce se află în această cupă. O vei lua în mână. Nu-ți va fi teamă de ea. Ca să poți să reușești, vedem aici în 7 de cupe, din acest nor apar aceste cupe, din fiecare cupă este o chestiune diferită. Pentru că nu cu toți nu aveți viața la fel. Pentru tine poate este o persoană, pentru tine este o chestiune materială, pentru tine este pentru altcineva de ambiție, pentru altcineva este o teamă, pentru altcineva un drum, o casă, poate să fie orice, da? Deci folosiți-vă imaginația și intelectul aici ca să înțelegeți despre ce este vorba. Voi da multe scenarii. V-ați obișnuit voi cu aceste citire ale Camizei. Dacă nu cunoașteți canalul și sunteți noi, abonați-vă. Din suflet vă rog, este important pentru mine, știu că nu vă place ce mai vrea și asta pe aici, dați repede înainte, abonați-vă, dragii mei, ca să pot să vin cu iubire, cu dedicație pentru voi, că timpul este prețios, timpul. Ne ducem în altă parte ca să facem bani, nu mai venim. Făceam citiri aici de câte ore întregi, cu explicații care oamenii le cer, dar dacă nu sunt vizualizări, la ce mai stăm? Facem așa, scurte. Abonați-vă, scrieți un mulțumesc ca să meargă și mie la suflet. Pentru citiri personale, acelea le fac foarte detaliat, ofer timp în citire personale, nu facem așa pe scurt. Acolo mă căutați pe linkul din descrierea videoclipului de mai jos, așa cum vă spun mereu, ca să nu ajungeți prin alte părți. Haideți să vedem. Leu. Provocările emoționale, trebuie să luați la fiecare care este cupa, persoana, planurile sau ce te frământă pe tine, ia în mână această cupă, da? Și uită-te în ea. Cercetează-o cu iubire. Ceea ce apare pe neașteptate, să nu-ți fie teamă, să te uiți strict la acea problemă. În fața ta este o apă aici, dacă vezi, pe care tu trebuie să o treci, este un râu al emoției tale, adică trebuie să treci o nesiguranță emoțională și dacă te uiți așa și spui nu înțeleg ce se întâmplă, îți va fi teamă să treci peste și te întoarce din drum sau îți blochează drumul. Dacă o iei mână și spui, ia să văd despre ce e vorba aici. O să trec eu problema asta. Cu inima deschisă o vei trece. Să nu-ți fie teamă, ți se spune. Mergi pe acest cal al cavalerului de cupe
căruia nu este teamă, are aripi la pălărie, provocarea emoțională care te întoarce din drum sau care îți blochează așteptările, uită-te drept în ea. Dar ce ne spune inima? Vrea inima să uite drept în ea? Împărăteasa, wow, cu iubire, cu înțelegere, ai o inimă foarte mare. Dacă ești bărbat, în inima ta este împărăteasa. O femeie importantă pentru tine. Cine este această femeie? Pentru fiecare este altcineva, bineînțeles. Poate să fie soția, amanta, mama, fiica, vecina, prietena, șefa de la serviciu. Pentru tine este o persoană importantă de gen feminin în inima ta. Dacă tu ești femeie, evident că această femeie poți să fii tu. Ești împărăteasă, leoaico. Dacă ești împărăteasă, fii împărăteasă în inima ta. Împărăteasa nu se teme de nicio provocare emoțională. Ea deschide cu iubire. Veniți-mă încoace toți aici că sunt împărăteasă. Îi analizează pe fiecare. Tu ce vrei, tu ce nevoie ai, tu asta, și este împărăteasă. Și are cupa în mâna sa și îi trimite împărăteasa, iată, îl trimite pe cavalerul de cupe cu iubire. Ea trimite un sol al iubirii către fiecare persoană care îi aduce o provocare. Dacă ești femeie, dacă ești bărbat, bineînțeles că această femeie din inima ta este împărăteasă, pentru ea trebuie să faci, să cercetezi din respect pe cine ai în inima ta. Dacă n-ai pe nicio femeie și ești bărbat în inima ta, gândește-te la o femeie din viața ta care a avut o influență deosebită și adu-ți aminte de învățăturile acestei femei, pentru că le-ai uitat. Ea te-a învățat ceva care te poate ajuta. Poate este mama ta, poate este o soră, o fostă iubită, mai știi, o amantă, cineva. Bun, pentru fiecare sunt povești foarte complexe. Ce vă inspiră în această săptămână cu provocări emoționale? 9-le de cupe, aliniază-le pe toate deasupra capului. Ia uite-te ce frumos îți cade. Citim aceste cărți în conjuncții, ele își schimbă înțelesul în funcție de celelalte cărți care le aspectează. Aici apare provocările emoționale care sunt nealiniate și ce faci tu? Iei fiecare cupă, te uiți în ea și le aranjezi frumos deasupra capului tău. Iată, toate aceste lighioane le-ai dat așa una în cap să intri acolo să stea cu minți, pentru că tu le înțelegi și le controlezi pe toate aceste emoții care sunt în afara controlului. La un moment dat le vei controla. Ești inspirat să fiecare aspect emoțional să-l pui la punct. Mai ales dacă ești femeie, tu ai o mare versatilitate. Dacă ești bărbat, ai în inima ta pe această energie feminină aici. Dar vei pune totul, așa, și cu o mare satisfacție. Wow, ce creștere! Dar parcă văd că le pui la punct pentru tine, nu pentru cealaltă persoană. Tu, pentru bunăstarea și pentru starea ta emoțională, vei face acest efort. Dar trebuie să-l împărtășești cu cineva, deocamdată te inspiră mai mult să le pui la punct și după aceea le vei împărtăși. Ce ne spun ghizii spirituali despre aceste încercări emoționale ale leului? Cum ne ajută ghizii spirituali? Asul de spade, wow! Ghizii spirituali spun de ce o faci pentru tine și nu o faci pentru alții. Este pentru că trebuie să faci ordine și disciplină în viața ta. Lucrurile care te țin pe loc emoțional, ele probabil că uneori trebuie puse la punct și cu o energie mentală. Dacă emoționalul spune, bă, nu le înțeleg aici, pentru binele tău și pentru liniștea ta trebuie să deschizi mentalul, se spune. Deschide mentalul când emoționalul este într-o confuzie. Mentalul tău te va ajuta, dar mentalul tău poate nu e de acord cu inima în toate situațiile și mentalul tău spune că trebuie să iei niște decizii care sunt ușor tăioase. Și de aceea ți este frică și spui, nu pot să iau aceste decizii tăioase, că nu înțeleg emoția, ce o să fie, ce o să iasă. Fii cu încredere că deciziile pe care mentalul tău ți le spune să le iei vor duce la ceva bine. Vor duce la ceva bine pentru tine, pentru că aceste decizii ușor tăioase te vor ajuta pe tine să fii în echilibru. Aceste decizii ușor tăioase, în inima ta este împărăteasa, care atunci când ia o decizie, o ia spre binele tuturor, chiar dacă pe moment cineva se simte așa
nedreptățit, să se victimizează sau spune vai ce ai făcut și ție teamă și nu mai faci, fă lucru care te aduce pe tine în echilibru și ascultă-ți mentalul care trebuie să aibă claritate. Împărăteasa ia întotdeauna deciziile care sunt spre binele împărăției. Chiar dacă uneori cei care locuiesc în această împărăție spun, ia uite ce decizii s-au luat aici. Este spre binele tuturor acest lucru, deciziile pe care le va lua leul. Dar oare va asculta leul de ghizii spirituali să ia aceste decizii? Regina de cupe, wow! Leul este foarte pe emoționalul său, deci ghizii spirituali spune, noi te vom ține treaz mental. Îți vom arăta anumite lucruri pe care nu le vezi. E clar că nu le vezi, uite cum te uiți la aceste cupe și nu le înțelegi, deci nu le vezi. Îți vom deschide mentalul, dar leul își deschide foarte mult emoționalul. Regina de cupe și pajul, nu e paj, e cavaler. Regina de cupe și cavalerul de cupe, leul dorește să împărtășească emoțiile. Leul nu poate în această săptămână fără să împărtășească de emoțiile sale. Avem împărăteasa, avem regina de cupe. Ele sunt personajele feminine care cresc, care hrănesc, care țin în brațe, care mângâie. De ce? Pentru că, iată, leul în emoțiile sale are nevoie de această energie pentru binele său. S-ar simți vinovat dacă ar lua niște decizii doar mental. Ghizii spirituali te vor ține treaz mental, că altfel tu cam o să cazi într-o visare dacă nu ar fi ghizii spirituali aici. Ei îți vor menține claritatea mentală, dar se pare că tu vei fi foarte, foarte emoțional în această perioadă, leule. Dorești neapărat să-i faci pe ceilalți fericiți, dar și pe tine. Te inspiră faptul ca să fii și tu bine. Pune-te pe tine pe planul întâi și apoi oferă celorlalți ceea ce dorești să oferi. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Fecioară. Săptămâna 21-27 iulie 2025. Fecioare, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul, alte planete, să urmăriți pentru o fecioară. Energia voastră curentă generală în această perioadă, patrul de monede, ne-a mai căzut și la alte zodii. Urmăriți-vă și ascendentul și alte aspecte, pentru că s-ar putea să găsiți mesaje și acolo. Patrul de monede este personajul care se protejează. Deci protejează valorile, sentimentele, banii, gândurile. Avem aceste monede ca un scut de protecție. Deasupra capului, iată, mentalul, la piept, emoționalul și sub picioare, resursele materiale. Pentru fiecare va fi poate altceva. Ce protejezi tu în această săptămână? Unde este nevoie să pui acel scut care să te ține pe tine la distanță? Să nu te afecteze. Unde scoate Fecioara scutul? Scrieți-mi în comentarii. Este mental? Este protecție mentală de care ai nevoie? Emoțională? Materială? Lăsați în aceste comentarii. Dacă nu știți ce să scrieți mulțumesc. Îmi merge la inimă, am nevoie de susținerea voastră, că altfel nu mi-aș bătea gura de pomană aici de fiecare dată. Abonați-vă! Că nu mai vreți să vă abonați. Ce mai cere și asta aici să ne abonăm? Abonați-vă! Vă rog, ca mizeria. Pentru citiri personale, mă găsiți pe linkul din descrierea videoclipului de mai jos. Nu mă căutați după nume, că nu știu unde ajungeți. Apăsați acolo, ofer citiri foarte detaliate. Aici facem generale, sunt mai rapide, pentru că în mod general nu putem să stăm 7 ore, dar în particular stăm mult. Deci am văzut că trebuie să vă protejați, da? În ce domeniu pentru fiecare este altceva, că nu aveți viața la fel. Ce vă provoacă să vă protejați? Cavalerul de bâte. Cineva care nu are răbdare. Se cere acțiune. Ești tu cel care dorești o evoluție a unei situații. Trebuie să faci ceva, spune, bă, trebuie să fac ceva. Și în energia generală cam te protejezi, cam stai departe, cam ai teamă sau nu ești în siguranță să faci această acțiune. Să te arunci cu capul înainte. Este o conjuncție în aceste două cărți în care provocarea este, iată, învolburatul de cavaler de bâte spune, trebuie să fac ceva. Iar energia ta generală spune, trebuie să mă protejez.
Să stau pe loc să privesc de la distanță aceste lucruri. Poate este altcineva care te împinge de la spate și spune grăbește-te, sau poate ești tu care aștepți pe cineva să se urnească din loc, să facă ceva și până nu face ceva această persoană nu te poți debloca. Poate e la locul de muncă, în casa ta, financiar, în iubire, la fiecare este pe altă energie. De aceea nu putem să spunem aici, sunt oameni care nu înțeleg tarotul și au impresia că vin la o citire și o să-i spune cineva mot-a-mot și în gură, așa, mâine o să ți se întâmple acest lucru, du-te acasă și se întâmplă. E grădiniță, nici copiii de grădiniță nu mai cred aceste lucruri. În citire, urmați-vă șirul poveștii voastre, pentru că văd enorm de mult în cărți. Cine trebuie să stea deoparte și să privească pe cineva care te împinge așa de la spate sau tu îl aștepți pe ăsta să se urnească. Cum îți poți menține echilibrul în această situație? 5-ul de spade, energie colectivă, ne-a mai căzut și la alte zodii, în aceeași poziție. Și tocmai ce spuneam, nu mai știu ce zodie, urmăriți zodiile. Tocmai ce spuneam, 5-ul de spade în această poziție a echilibrului își schimbă energia. Pentru că o carte de tarot, dacă citim la clasa 1 după abecedar și spunem această carte înseamnă așa, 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 rămânem la acel nivel. În citirea de tarot citim pe niște poziții strategice, iar cărțile în conjuncție cu celelalte cărți de pe alte poziții strategice își schimbă înțelesul. În această poziție și în conjuncție cu aceste cărți, 5-ul de spade înseamnă ca tu să-ți păstrezi echilibru, trebuie să ții pe cineva la distanță. Să nu accepti persoana care că o să se victimizeze sau că o să spună vai ce-mi faci, vai ce nu știu ce, decât să asculți la victimizarea acestei persoane, mai bine ține la distanță. Dacă cineva te ține pe tine la distanță și este agresiv în comunicare, pleacă de acolo. Trebuie să te protejezi, așa cum îți spuneam. Ori cineva este agitat și face niște chestii că le face așa, după pasiune, cu insistență, este în provocare, acesta este un neastâmpărat. Nu ține cont de nimic, merge jos, se aruncă înainte, că zice, vai de mine, acum sunt pasional, sunt așa. Sau trădează, sau cine știe ce face. Vorbește prea mult, umblă brambura, sau nu se hotărăște să-ți aducă cu claritate un răspuns. Protejează-te, iar dacă energiile devin ușor agresive din cauza nerăbdării, eliberează-te și păstrează distanța. Ce este în inima ta, fecioară? Ce se întâmplă? Este în dragoste această energie? Scrieți-l. Este la locul de muncă? Este în familia voastră? Ce este în inima fecioarei? Asul de monede. Își dorește dovada. Își dorește drumul bătătorit, să ajungă la capătul drumului pe care îl parcurge cu o realizare. Fecioara se va implica, va pune acolo valorile sale, dar pentru asta trebuie să existe dovada. Nu așa pe grabă, cum vine cavalerul de băte, haide repede să facem, repede să te manipuleze, cine știe, să te dezinformeze. Tu trebuie să stai la adăpost. Aceste valori ale tale sunt enorme, păstrează-le, emoțiile tale, banii tăi, iarăși, banii tăi, da, trebuie să fii mai egoist, pentru că în inima ta banul trebuie să aibă valoare. Cine încearcă să te manipuleze pentru bani? Banul tău în inima ta are valoare. Bă, frate, asta e resursa mea materială. Uneori suntem prea buni, dăm altora. De multe ori am întâlnit aceste cazuri în care omul dă la copii, la familie, la cine dă, la iubiți, la amanți și nu primește în schimb. Și dar nu pot să nu mai dau. Dacă nu poți să nu mai dai, se creează, iată, victimizare și energie agresive, începește te manipulează ca să dai repede, repede. Acum tu trebuie să, în inima ta, să fie valoarea ta. Este valoarea mea, este banul muncit de mine. Universul mi-a dat mie aceste lucruri. Asta nu înseamnă că nu sunt darnic, dar în momentul acesta păstrez pentru mine. Ia uitați-vă cum păstrați pentru voi.
deasupra capului la piept și sub picioare în inima voastră și când este momentul să oferiți ceva de valoare, el trebuie să fie primit cu apreciere. Numai că în echilibru vostru cade această chestiune în care trebuie să țineți la distanță pe cineva, care vă face să vă grăbiți, puteți pierde. Graba strică treaba. Asta e la Fecioară săptămâna aceasta. Ce vă inspiră, Fecioare? Inima voastră este darnică, dar trebuie să știți să puneți stop. Șaptele de monede vă inspiră. Ia uitați-vă din nou aceste valori muncite de voi. Este munca voastră, este truda și ceea ce voi acumulați. Poate să fie și emoții, sentimente, nu neapărat bani. Deși ne cad banii aici, la majoritatea este o chestiune de valoare materială. În inima voastră, cu dragoste, munciți și faceți aceste valori care trebuie puse la adăpost și nu risipite. Dacă e vorba de valoare emoțională, iarăși, protejați-vă inima, pentru că vă cade pe inima voastră această valoare. Inima voastră este darnică, dar când nu mai are ce să mai caute într-o situație, să va întreba la ce mai stau aici. Aveți o mare valoare. Numărați binecuvântările din viața voastră și țineți-le la adăpost. Nu le risipiți, nu lăsați pe alții să le facă vrăște în binecuvântările voastre, pentru că Universul vi le dă vouă ca să vă bucurați de ele. Cine merită va primi de la Fecioară, nu vă judecați greșit. Cine merită veți da cu bucurie, numai că trebuie să merite. Iată, valoarea trebuie să merite. Este valoarea ta. Cui o dai? Ți-o calcă în picioare? Te grăbește? Sau n-ai cui o da? Și aștepți ca celălalt să vină spre tine și băi, dar eu vreau să dau, dar de ce nu vrea să primească? Când nu vrea să primească, nu-ți mai pierde timpul. Pune la adăpost valoarea ta, că va veni momentul să o investești. Investițiile financiare în această săptămână trebuie să știți foarte bine pe ce dați. Nu o să dați pe banii pe lucruri care nu vă convin. Păstrați banii pentru voi, bucurați-vă și țineți la adăpost deocamdată banii. Veți da când va fi momentul să merite. Ce le spun ghizii spirituali? Fie că sunt bani, fie că sunt emoții, o știu, poate timp, energie. Ce le spun ghizii spirituali? Spânzuratul, mai așteaptă și privește lucrurile ușor invers. Nu te victimiza. Dacă faci un sacrificiu, sacrificiul reprezintă fără sacrificiu, dar fără să te victimizezi, se spune, și fără să permiți celorlalți să te creadă aici că tu ești calul de bătaie. Bă, ăsta se sacrifică, haide repede pe el, să-l terminăm, energetică, ia uite, este prost, ne dă nouă de toate. Sacrifică-te, dar atunci când faci un sacrificiul în mod normal este când tu dai ceva de valoare și nu aștepți nimic în schimb. Dacă te sacrifici, învață ce înseamnă un sacrificiu, dai ceva de valoare și nu accepti nimic în schimb. Dar când nu ai, nu dai. Dai când dai. Da? E așa? Dacă nu am, nu mai dau. Sau dacă nu este ceva de valoare, nu mai dau. Sau dacă am pretenția să aștept ceva în schimb, nu mai dau. Spânzuratul este cel agățat care mai are nevoie de timp aici. Ai nevoie de timp, de spune și 4 de monede, protejează-te pentru că ești spânzurat aici în bătaia vântului și te poate manipula oricine, că te-ai săturat să fii agățat. Nu te grăbi. Pentru că ghizii spirituali, pe cel care se sacrifică, îl vor ajuta. Dar oamenii de pe pământ îl vor abuza. Înțeles? Ghizii spirituali te ajută, oamenii te calcă în picioare. Dar tu ai în inima ta și pe tine mare, mare valoare. Ce se spune aici? Fecioara. Ce va face Fecioara? Se va lăsa manipulată, se va arunca cu capul înainte sau va sta deoparte și va spune, bă, m-am sacrificat, am făcut un sacrificiu, dar lasă să fie așa. Sau ce va face Fecioara? Împărăteasa. Bravo, Fecioară! Împărăteasa este cel care cunoaște valoarea. Cu siguranță, împărăteasa, chiar dacă ea este împărăteasă și dacă are o haină ruptă pe ea, o poartă cu mândria împărătesei. Și când e săracă, tot împărăteasă este. Ați văzut astea, prințesele după nu știu unde, pot să poarte haine ieftine, dar nu știe nimeni, pentru că este prințesă, totul pe ea strălucește, da? Împărăteasa
știe să trăiască și cu mult și cu puțin, pentru că este abundentă în sufletul său. Iar ea, dacă face un sacrificiu, ea dă săracilor, le dă. Dar când aceștia încalcă legea, când aceștia fac lucruri necuvincioase, ea nu le va mai da, ba îi va pedepsi. Nu vă spune nimeni să pedepsiți aici, dar țineți la distanță pe cei care nu respectă legea voastră, adică condiții pe care le puneți voi, care vin cu o brăznicie. Spre asta dă, asta e bună, mă rog, poate să fie și bărbat, nu are importanță, este energie feminină, dar puteți să fie și bărbați, femei, cei care dați și sunteți abuzați în sensul acesta emoțional, dați așa și uitați-vă, uite-mă și ăsta, îi dau pentru că am și pentru că vreau și pentru că fac un sacrificiu, dar nu înseamnă că trebuie să mă poate călca în picioare. Deci cred că asta va fi mentalul vostru va înțelege că acest sacrificiu este făcut din dărnicie și nu din victimizare. Foarte frumos. Mai departe, pentru ce zodie citim aici? Este zodia Balanță. Balanțe, săptămâna 21-27 iulie 2025. Energia voastră generală în această săptămână, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, energia curentă pentru această săptămână, unde este focusul vostru, șasele de monede, reprezintă un echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești. Balanța. Însă și balanța v-a căzut, ia uitați, aceasta este o balanță. Dar balanța în care talerele acestei balanțe sunt la egalitate. Ceea ce tu primești trebuie să dai mai departe. Ceea ce persoana de aici primește este pentru că tu primești la rândul tău. Deci este un schimb continuu de energii, nu numai material, dar și emoțional. Persoana care doar dă, la un moment dat se va epuiza. Persoana care doar primește, la un moment dat nu va mai primi, trebuie să învețe să dea la rândul său. Balanțe. Ce oferă balanța? Mai vedem aici banii pentru alte persoane în care trebuie să mențineți un echilibru dintre, poate, cheltuielile voastre să nu depășească un anumit buget. Mai vedem persoane care li se dau niște bani înapoi sau care dau ei niște bani pentru a-și plăti anumite datorii. Și, în general, investiția pe care o faceți în această săptămână trebuie să merite, trebuie să vă echilibreze. Nu faceți investiții care sunt peste bugetul vostru. Vedem o balanță darnică. Poate dați altora atunci când aveți. Omul care are și dă pentru că are. Dacă nu are, să păstreze pentru el. Este ok să nu dai dacă nu ai. Dar dacă ai, dă pe din afară, mai dă și la alții. Balanța, echilibrul. Ce vă provoacă să vă păstrați acest echilibru în această săptămână? 5-ul de bâte pe poziția provocărilor. Ne mai căzut și la alte zodii, urmăriți și alte zodii, că veți găsi răspunsuri. 5-ul de bâte în provocări sunt cei care întotdeauna își îmbârligă energiile, adică unul merge încolo, unul merge încolo. Balanța spune, stați-mă puțin, trebuie să fie un echilibru aici. Eu vin cu ceva, trebuie să vii și tu cu ceva. Mai că persoanele cu care aveți voi de-a face se bat cap în cap. Dezechilibrează situațiile, că sunt emoționale, sunt poate situații care de investiție emoțională despre care este vorba aici. Unul merge hăis, altul merge cea, unul vrea să facă ceva, celălalt spune să facem altceva. La locurile de muncă se bat acolo, este o competiție foarte mare, nu există un echilibru între persoanele care fac parte din acest colectiv. Fiecare merge în direcția sa. Într-o relație, unul vrea să facă ceva, altul vrea. Omul vine întotdeauna și spune, întrebăm în citirile personale pe care le fac citiri personale foarte detaliate. Acolo analizăm multe energii. Dacă doriți citiri personale, linkul meu direct de Messenger este mai jos. Apăsați pe săgeată în descrierea videoclipului. Nu mă căutați după nume, că nu știu pe unde ajungeți, da? Deci, vă spuneam de citire personale, oamenii vin și întreb în general cam despre ce-ți dorești. Și toți oamenii spun același lucru. Îmi doresc echilibru. Îmi doresc să fie bine. Iată balanța în această săptămână își dorește echilibru. Numai că
persoanele cu care ai de-a face se pun de-a curmezișul. De ce? În dragoste, în afaceri, în familia voastră, în anturajul vostru, știu, în colectivul în care sunteți, vecinii, cu cine aveți de-a face, parcă sunt atât de încăpățânați că nu merg toți în aceeași direcție, unul ia pe aici, unul pe acolo, unul pe acolo și voi trebuie să descălciți aceste ițe ca să fie echilibru. Dau și primesc, iată ce frumos se face schimbul de energie, dar când unul este aici, unul este acolo, ați văzut ațele, când aveți gemuri de-astea de ațe și se amestecă, se fac noduri, ce enervant este. Și părul la fel, cum vreți să te piepteni și apar noduri, ce enervant. Așa este viața voastră, apare aceste încârligături aici. Hai să vedem cum le desfaceți, balanță, ca să vă păstrați echilibrul. Cum desfaceți ițele? Ițele încălcite. Pajul de spade. Tăiați. Știi, dacă ți se... Nu știu, dar bărbații nu știu. Dar vă spun eu, femeile, da? Și când eram copii și așa, mi se făcea un nod în păr aici, de nu mai puteam să mai băgăm peria în el, luam foarfeca și îl tăiam, ca să scăpăm de toate astea, da? Și când se face un nod într-o ață, tai ața, ca să mai te desfaci nodul. Deci voi veniți cu sabia și tăiați nodul. Tăiați încălcitura. Nu vă mai gândiți aici să o mai descălciți. Trebuie să băgați foarfeca în ea. Adică ce înseamnă acest lucru? Să veniți cu niște mesaje foarte clare și să nu permiteți oamenilor să vă manipuleze. Pajul de spade are această spadă mentală în mâna sa și el se uită și își face drum. Știi, dacă ceva este o buruiană în fața ta, tai-o de la rădăcină. Pentru ca să nu-ți mai blocheze drumul. Veți comunica foarte clar ceea ce doriți. Veți analiza foarte la rece aceste situații ca să vedeți cu claritate mentală și nu vă va fi ușor. Dar, dacă păstrați echilibru, balanța, comunicarea este atuul vostru. Pajul de spade este cel care se uită și spune: lasă-mă, frate, că fac eu ordine și disciplină aici. Prin comunicare faceți aceste lucruri și nu sunt chestiune ca să-i mulțumiți pe ceilalți, ci ca să faceți acest echilibru între ceea ce dai, ceea ce primești, despre care este vorba. Echilibrul despre care v-am spus trebuie făcut mental, cu comunicare și cu punerea unor condiții. Dar oamenii trebuie să audă ce vor ei. Poate nu este ceea ce vor ei. Voi trebuie să faceți ordine, balanță, ca să vă păstrați echilibru. Dar ce este în emoționalul vostru, inima voastră, ce spune despre aceste lucruri? Luna, inima voastră este visătoare, inima voastră este romantică, scrieți poezia în această săptămână, vă cade cărțile să mai citesc aici și niște conjuncții, în combinații, pe pozițiile pe care ne cad ele, își schimbă semnificația. În această combinație, pe aceste două poziții, în inima voastră, luna, și în echilibrul vostru, pajul de spade, puteți să scrieți. El este cel care scrie chestiuni care vă inspiră, artă, dar scris mai mult. Și scrieți emoțional, poezii, romane, cei care știți că faceți aceste lucruri. Arta, vedem aici, trebuie să o puneți, să faceți viziunea voastră. Poate desenați, poate pictați, poate creați altceva cu mâna voastră. Este un moment favorabil, puteți să faceți și bani din aceste lucruri. O inspirație fantastică. Inima voastră este intuitivă, reușește să vadă acolo unde poate alții nu reușesc să vadă și mentalul să înțeleagă și aceste lucruri. Mai vedem aici luna în inima voastră, este dorință de vindecare, este perla aceea care trebuie să se încarce la lumina lunii. Dacă este luna săptămâna asta, uitați-vă și căutați luna pe cer și închide ochii și visați în inima voastră așa, că se încarcă de energie. Nu contează ce lună este, în ce fază, luna să fie. Inima voastră este intuitivă, este visătoare. Aveți acolo așa, parcă sunteți într-a cincea dimensiune cu inima voastră, dar mentalul vostru nu se lasă dus cu capul în nori aici. Mentalul vostru este foarte clar ca să vă păstrați echilibru. Dar în inima voastră sunteți deja visători.
melancolici, inspirați, intuitivi, serii romantice, visele. Ce vă inspiră în această săptămână? Balanțe, spânzuratul. Spânzuratul este cel care privește lumea cu fundul în sus, pentru că el este agățat și o privește de jos în sus. Ce vă inspiră este să priviți ușor lucrurile altfel. Luna. Priviți-le așa cum nu ați îndrăznit să le priviți poate niciodată. El este nu numai inspirat să privească de jos în sus, dar se luminează. În inima voastră este o chestiune ascunsă, pe care poate nu aveți curajul întotdeauna să credeți că se va îndeplini. Dați inimii crezare, chiar dacă ceea ce este acolo este incredibil, că sunt lucruri care poate nu sunt credibile. Spânzuratul, priviți lucrurile dintr-o perspectivă nouă, ușor diferită de ceilalți, pentru că ceilalți, modul în care vă ghidează este aiurea, vă îmbârligă și vă bagă în tot felul de noduri din acestea, dar voi, cu mentalul vostru și cu inima voastră, sunteți capabili să răsturnați situația ca să vă fie bine și să priviți lucrurile invers. Mamă, la balanță este o chestiune aici ușor spirituală, pentru că spânzuratul este foarte spiritual. El, atunci când se întoarce invers și vede lumea așa, se luminează, se produce, ca să se poată produce această trezire a ochiului, acesta care vrem noi cu toții, a treilea ochi să se trezească. Trebuie să crezi în dorințele tale și trebuie să privești dincolo de ceea ce ți se arată, că ți se va arăta ce dorințe. Ia uite, nu se poate, drumul e încălcit, drumul e blocat. Dacă tu vei fi inspirat să vezi cu iscusința pașii de spate care merge și cercetează și să vezi lucrurile și din alte puncte de vedere. Să nu te iei neapărat după ceea ce spun alții, să te iei după visele tale. Iată ce inspirație divină vei avea și universul îți va da. Dar ce spun ghidii spirituali? Este o săptămână a viselor tale și a sacrificiilor tale. Patrul de cupe. Ghidii spirituali spun așa: nu accepta ceea ce nu-ți place. Și tu spui, da, cum să nu accept, că trebuie să mă duc acolo, să mă sacrific, să-mi spun, uite-te invers la această situație. Dacă tu trebuie să te duci la un loc de muncă, într-o relație la care nu poți să renunți, într-o situație de familie din care nu poți să pleci și accepti anumite compromisuri care oarecum îți blochează energia și tu știi aceste lucruri, le accepti pentru că nu ai încotro, că la locurile de muncă trebuie să acceptăm, nu așa, politicile companiilor unde muncim cu toții. În relații de căsătorie acceptăm contractul lumesc pe care l-am făcut pentru casă, pentru copii și multe alte situații de viață în care acceptăm anumite lucruri pentru că suntem ușor forțați. Ghidii spirituali îi spun, în inima ta nu trebuie să le accepti. Inima ta este pe altă lume, e pe altă frecvență. Le accepti cu mintea rațională pentru că trebuie să le accepti. Dar în inima ta ești liber să accepti numai și numai ce vrei. Dacă ești obligat să faci anumite lucruri pentru bani la un loc de muncă, care inima ta nu acceptă, poate că trebuie să refuzi serviciile anumitor persoane care nu au bani. Nu știu, dăm așa exemple. De fiecare e diferit. Nu înseamnă că ești vinovat tu. Nu pune această greutate pe inima ta. Acceptă numai ceea ce îți convine. Fac acest lucru din datorie. Poate că aș face altfel dacă aș avea mai multe posibilități, dar eu, în inima mea, accept numai și numai ceea ce mă face pe mine fericit. Dacă nu sunt de acord cu un lucru, îl fac doar rațional și din datorie. Nu înseamnă că îl accept în inima mea. Voi să spuneți așa. Poate bine să spunem lucrezi, dau un exemplu banal, stupid, dar mă rog, este doar un exemplu. Ești vânzător la magazin și vine unul și eu n-am bani. Vreau și eu o pâine și nu poți să o dai. Nu poți, că trebuie să plătească. Și nu ai tu bani să pui acolo. Și spui, îmi pare rău, dar nu poți să dau pâinea. Și te simți rău și spui, uite ce am făcut. Nu te mai simți rău. Nu accepta asupra ta aceste greutăți. Da? Pentru că tu ai respectat regulile magazinului. Asta ai făcut tu. Deci, iată, nu accepta ceea ce nu este poverile emoționale care nu sunt ale tale. Refuză-le. Acceptă, poate când ești tu de la locul de muncă, îi dai un colț de pâine la un sărac. Uite, vezi, ai făcut o faptă. Ca să recompensezi. Dar ceea ce tu accepti trebuie să fie acceptat de inima ta. În restul, fă-le din datorie sau găsește o explicație logică a acțiunilor tale.
Ce va face balanța ca și atitudine mentală? Pajul de monede, foarte frumos, va înțelege aceste lucruri. Pajul de monede este cu inima deschisă, este darnic, dar știe cât să dea. Iată, el dă o monedă mică pe care o are la dispoziție. Ceea ce dai este ceea ce poți să dai. Spânzuratul ne arată, fac un sacrificiu atunci când pot să-l fac. Dacă nu îl pot face, nu o să-l fac și nu o să accept în inima mea niciun compromis. Când dau ceva, dau cu toată inima, nu aștept nimic în schimb, dar când dau forțat de situație și mă epuizez, va trebui să pun stop. Va înțelege balanța, valoarea sa și valoarea ceea ce oferă. Că este ceva mic sau că este ceva mare, are aceeași valoare în fața ghizilor spirituali dacă este făcut din inimă. Ceea ce dai din inimă poate să fie un colț de pâine, dar e dat din inimă. Și ghizii spirituali vor vedea acest lucru. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Scorpion. Scorpionii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul, alte planete, sau urmăriți pentru un Scorpion, săptămâna 21-27 iulie 2025, energia voastră generală în această săptămână. Regina de cupe, dorința de a oferi sentimente. Că sunteți femeie, o inimă deschisă, largă, oare cui oferiți necondiționat până la epuizare? Că sunteți bărbat, în atenția voastră este o femeie, ale cărei emoții aici trebuie să le țineți voi sub control, sau trebuie să o satisfaceți emoțional pe această femeie? Femeia cu pocalul emoțiilor sale în mâna sa. Pe ce poziție te afli tu? Oferi această iubire? O aștepți această iubire? Sau poate emoțiile tale sunt ușor oscilante? Ești prea sensibil, pentru că Regina de Cupe este personajul cel mai sensibil al tarotului. Ea se află, iată, cu tronul său într-un ocean. El nu este pe pământ, este pe mare. Marea emoțiilor. Ea se află pe un tron, este stabilă în emoțiile sale, dar în jurul său valurile vin aici și o pot influența pe ea, care trebuie să-și mențină poziția. Este mai mult pe malul unei ape și valurile vin spre ea, deci schimbările emoționale, încercările emoționale în fața cărora trebuie să rămâi pe acest tron de piatră neclintită ca femeie. Oare oferi până la epuizare? Ai așteptări? Ești îndrăgostită? Dacă ești bărbat, poate această femeie dorește dragostea ta sau ți-o oferă. Poate nu vrei dragostea acestei femei. Poate trebuie doar să o faci să înțeleagă. Emoțiile în energia feminină. Ce te provoacă în fața acestor emoții? Fie că sunt ale tale, fie că sunt ale persoanei cu care ai de-a face. Șasele de monede. Ce te provoacă este echilibrul real între ceea ce dai și ceea ce primești. Fie că sunt emoții, fie că sunt bani. Avem monedele, dar pe energia în conjuncție aceste două cărți, echilibru poate să fie ceea ce dai și primești emoțional. Că cărțile își schimbă semnificația în funcție de poziția pe care cad și în funcție de aspectarea lor. Se citesc în combinație întotdeauna. Văd foarte mult în cărți, vă spun mereu, va trebui să urmați șirul poveștii voastre. Nu la toți va fi în iubire, la unii va fi o provocare materială, la alții în familie, la alții poate este iubire erotică, poate este iubire de, știu eu, prietenie cu cineva cu care ai de face la un loc de muncă. Emoțiile acestea care trebuie ținute sub control și trebuie făcut un echilibru, cât hrănesc emoțional, ce primesc în schimb. Vom vedea cum va evolua citirea. Așa cum vă spun, vă dau multe situații pentru că nu aveți cu toții viața la fel și văd enorm de mult în aceste cărți. Asta este, trebuie să fiți ușor cu mintea deschisă, să înțelegeți firul poveștii voastre. Pentru citiri personale, acolo vă fac foarte detaliat. Mă puteți găsi în linkul pe care l-am pus în descriere aici mai jos. Apăsați pe săgeată, este linkul direct de Messenger. Nu mă căutați după nume, că nu știu pe unde ajungeți.
Haideți să vedem cu ce se confruntă Scorpionul aici. Nu uitați să dați like. Știu că vă enervați, că vă spun, da, îmi cer scuze de nervii voștri, dați mai departe, dar dacă vă place ce vedeți acum, abonați-vă. Haideți să demonstrăm că și Camizea merită abonați. Aveți aici 3 de bâte. Nu e de bâte, uite, vezi? E de monede. Eu mai spun aceste cărți uneori greșit, dar le interpretez corect. Mai mi-a spus o dată, bă, ai zis 3 și nu era de monede. Le interpretez corect, chiar dacă spun uneori aiurea, pentru că în modul în care eu văd atât de repede, văd mai mult decât pot vorbi. Și atunci am ies cuvinte, dar întotdeauna cărțile, energia lor este interpretată corect în context. 3 de monede. Este vorba despre ceea ce vă poate menține pe voi în echilibru, este valoarea. Valoarea investiției voastre și valoarea voastră ca persoană. La un loc de muncă, de exemplu, talentul meu este el răsplătit așa cum trebuie. Iată, eu ceea ce pun aici, pun o energie care este cea mai bună, arăt tot ce pot eu într-o relație, într-o situație de familie. Asta pot eu, ăsta sunt. Sunt eu răsplătit pe măsura efortului meu. Sunt eu admirat, poate, știu eu, poate e vorba de erotic aici ceva. Sunt eu văzut la nivelul la care merit. Sau dacă nu mă implic așa cum trebuie, poate că nu merit. Dar dacă mă implic așa cum trebuie și am valoare, ea trebuie să fie văzută. Ca vouă să vi se ofere un echilibru în această săptămână, în care este greu emoțional să acceptați anumite lucruri, pentru că se cere foarte mult, trebuie să înțelegeți valoarea unde oferiți. Valoarea voastră emoțională trebuie să merite. De multe ori oamenii vin, de multe ori, nu este o persoană sau două, multe, și spun, vreau pe cutare persoană și ofer toată dragostea, toată susținerea, fac orice pentru această persoană. Și această persoană nu mă vrea, mă înșeală, mă lasă cu ochii în soare, mă jignește. Dar unde este valoarea ta? De ce tu vrei pe această persoană? Știind că această persoană îți provoacă numai lucruri din acestea. Pentru că vreau. Este ambiție, este teamă, este, știu eu, o obsesie. De ce? Haideți să vedem la Scorpion, în această săptămână, tu te vei trezi și vei vedea o valoare unde pui sentimentele tale merită. De ce spune emoționalul tău? 9 de spade. Nu mai căzut și la alte zodii pe această poziție, mai urmăriți-vă și ascendentul. Stresul emoțional a faptului că dacă cineva nu te tratează așa cum îți place ție, intri într-un stres. Oare nu merit? Oare nu sunt bun? Oare nu am făcut? Oare nu am dres? Dacă o situație nu merită, de ce să te stresezi? Că nu poți să forțezi lucrurile, că intri în dezechilibre. Gândurile tale, că nu ești bun. Mi-a spus cineva că n-am făcut bine sau mi-a spus fostul iubit că nu știu să fac ce. Gândurile tale care intră în inima ta îți vor crea în inima ta un dezechilibru care te vor face vulnerabil. Dar dacă gândurile tale spun ce ne spune tarotul și ne învață, bă frate, eu am valoare și eu știu ceea ce pun în această situație. Dacă persoana cealaltă nu dă 2 bani pe mine, n-am să mă stresez. Știi de ce? Pentru că sunt regia de cupe. Și eu ceea ce dau în acest bocal de emoțional este pur. Da? Și dacă nu este apreciat și nu este primit, imaginați-vă bokalul acesta plin cu lichidul metaforic al dragostei pe care cineva trebuie să-l bea. Bine, nu e bun. Imaginați-vă, facem aici un exercițiu fictiv. Ia uitați-vă, aici trebuie să fie mierea dragostei. Și ăsta care vine și spune, ce mi-ai dat aici în asta? Pleacă aici. Dar tu știi ce este în bokalul tău emoțional? Este energia pură, dătătoare de viață. Nu te mai stresa. Dacă acelei persoane nu-i place, ia bokalul tău, mângâie-l așa și pune-l la adăpost. Ca să nu se risipească energia dătătoare de viață, dragostea care este protejată de acest bocal, să nu se risipească acolo unde nu primești în aceeași măsură o validare. Scorpionule, ce te inspiră în această săptămână? Asul de cupe. Bokalul, când îl deschizi,
Vedem cum aici regina de cupe are deasupra acestui bocal un ăsta, cum îi zice, capac sau ce, că îl ține închis, da? Că îl protejează. Ține închis. O chestiune care acoperă bokalul. Când îl deschizi, iată ce se întâmplă, ce te inspiră pe tine. Când deschizi acest bocal, trebuie să-i dea pe din afară cupa de iubire și iată ce frumos, cu un porumbel alb al purității. Și se află în acest bocal emoțional al tău. Este divin. Este văzut de univers. Sau poate persoana care îți dă ție dragoste, dacă tu nu vrei această dragoste, nu o călca în picioare. Valoarea pe care tu o pui iubirii, aceea o va vedea universul. Persoana de lângă tine o vede. Asta nu înseamnă că nu există și că tu trebuie să te stresezi în inima ta că ți-a spus cineva nu știu ce. Universul, ia uitați, este porumbelul alb când scoți capacul de la bokalul acela. Este porumbelul alb care vine, puritatea universală dă pe afară această iubire. Asta trebuie să te inspire. Puritatea sentimentelor tale nu o calcă nimeni în picioare. Ce spun ghizii spirituali? 5 de cupe, ești trist? Nu-i nimic. Plângi 5 minute și după aia întoarce-te în altă direcție. Pentru că în spatele tău, iată, cupele sunt pline. Aici te uiți la cupele răsturnate. Ți-a dat cineva cu șutul în emoțiile tale? Ți-a răsturnat așteptările. Dar în spatele tău, cupele sunt pline, numai că nu vezi. Nu te mai concentra pe ceea ce te face trist, pe ceea ce nu-ți convine. Întoarce-te la 180 de grade. Ia acele cupe în mâinile tale, iată. Ia-le în mâinile tale cu puritate. Există alte chestii în viața ta pe care te poți concentra, dar din cauza anumitor concepte, anumitor blocaje emoționale, zici că nu poți, că te uiți în direcția care nu trebuie, te uiți la neîmplinirile emoționale, decât să te uiți, trebuie să te întorci în altă direcție să vezi împlinirile emoționale, unde sunt în viața ta, pe acelea să le iei în mâinile tale. Ce va face Scorpionul? Mental, rațional. O, Marea Preoteasă, uite că Marea Preoteasă ne spune că veți asculta de ghizii spirituali, ei vă vor ghida, vă vor îndemna, nu o să vedeți calea imediat, că sunteți stresați în inima voastră, dar veți fi inspirați. Intuiția, urmați-vă intuiția. Mentalul vostru este conectat cu mentalul universal. Marea Preoteasă este cea care va aduce sincronicități, mesaje subliminale. Citirea asta de tarot, dacă ați găsit ceva de folos în ea, puneți-mi în comentariu. Marea Preoteasă este înțelepciunea care vine dincolo de această lume. Este al treilea ochi. Este tarotul. Știți? Aici ea are o carte a înțelepciunii. Ia. Care mentalul vostru nu se va uita la ceea ce este așa lumesc, ci se va uita la lucrurile spirituale și va fi ghidat să găsească binecuvântările și să se ghideze după ele în această săptămână la Scorpion. Mai departe, următoarea zodie este zodia Săgetător. Săptămâna 21-27 iulie 2025. Săgetătorii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul, alte planete din horoscopul vostru, sau urmăriți pentru că aveți de a face cu un săgetător. Energia voastră curentă generală. Unde este ambiția voastră? Șasele de monede, ne-a mai căzut și la alte zodii ca energie generală. Șasele de monede reprezintă un echilibru care trebuie păstrat între ceea ce dai și ceea ce primești. Personajul din imagine oferă pentru că are, pentru că universul îi dă și la rândul său va da mai departe. Dacă universul nu i-ar da, și-ar consuma resursele. Ți se spune dă dacă primești în schimb. Dacă nu primești și dai, atenție mare, trebuie să menții un echilibru, că este emoțional, că este financiar, ce care trebuie să faceți investiții financiare trebuie să merite, trebuie să aveți de unde, nu cheltuiți mai mult decât aveți. Echilibru în ceea ce primești tu ca banii tăi și ceea ce dai, ceea ce cheltui. Echilibrul emoțiilor este la fel. Este o investiție emoțională pe care o facem și uneori știm că nu merită sau că este mai mult decât putem. În această săptămână săgetătorii se vor uita la acest echilibru care trebuie menținut.
Ce vă provoacă să vă mențineți acest echilibru? Regele de bâte, succesul, dorința de a fi remarcați, cineva, poate tu sau cealaltă persoană. Parcă simt aici că regele de bâte vrea doar să primească. Parcă simt, regele de bâte este un personaj care dorește atenție. Poate să fie masculin, la majoritatea, pentru că este rege, dar se pot schimba energiile în funcție de situație. O să-i spunem un personaj, da? În general, bărbătesc, dar se poate manifesta și ca femeie. Ceea ce vă provoacă este persoana care tot timpul cere. Și ca să-l mulțumiți pe acest individ, voi dați pentru orgoliu său, îi hrăniți orgoliu, îi hrăniți dorințele. De ce? Pentru că cere atenție. Cine este personajul care cere atenție și care, dacă nu primește, poate devine ușor alunecos, devine agresiv în comunicare, își pierde echilibru? Cine cere această atenție? Sau poate ești tu, la unii dintre voi, nu toată lumea, că nu aveți viața, la fel cu toții. Ești tu cel care doar vrei să primești atenție și nu mai primești atenție. Și nu înțelegi de ce. Acum eram cel mai tare, cel mai șmecher și acum nu mai primesc atenție. În orice caz, ceea ce vă provoacă este personajul care dorește să se afle în centrul atenției și dorește să fie adulat, ridicat pe un pedestal, dar energia generală este, stai puțin așa, că nu ești numai tu aici, trebuie să fie un echilibru, trebuie să dai în schimb ceva ca să primești toate aceste lucruri. Poate să fie acest personaj cineva din familia voastră care se impune, care vă consumă poate banii, poate emoțiile, poate timpul. Poate să fie la un loc de muncă cineva care are pretenții foarte mari și nu vă plătește așa cum trebuie. Poate să fie în iubire cineva care își face de cap, dar are pretenția ca tu să fii acolo. Sau are pretenția ca tu să-i dai. Sau tu ai pretenția ca alții să-ți dea. Săgetătorile, pe ce poziție ești? Lăsați în comentarii. Dacă nu știți ce să scrieți, că nu o să vreți să scrieți despre viața voastră, pentru mine un comentariu atât să scrieți mulțumesc. Eu apreciez enorm de mult. Haideți să ne abonăm. Nu vă spun asta așa ca să vă plictisez, să vă enervez. Credeți-mă, că eu să vin aici trebuie să vadă YouTube-ul că am abonați. Haideți să punem și abonați pe canalul lui Camizea, ca să pot veni mai des pentru voi, că timpul meu mă duc și eu acolo unde fac bani, nu așa, în loc să vin aici, pentru că oamenii, dacă nu se uită, YouTube-ul se uită ce uite, ăsta nici nu are abonați sau nu are vizualizări. Hai să facem canalul Camizei să crească. Dragii mei, dacă doriți citiri personale, acolo vă ofer timp în citire personale și fac citiri foarte, foarte complexe pe metode avansate. Linkul meu direct este în descrierea videoclipului mai jos. Apăsați pe săgeată, nu mă căutați după nume, că sunt mulți impostori, da? Vă spun mereu. Bun, săgetătorii, personajul care cere și tu aici care trebuie să menții un echilibru. Ce poți face ca să-ți menții acest echilibru? Regina de monede, wow! Regina de monede dă pentru că are. Iată, ea are resursa în mâna sa. Ea dă. Și îl hrănește pe acest rege de bâte. Ia uitați-o pe regina de monede, cum are tot ceea ce îi trebuie și atunci când ea are, îi dă acestui personaj și el se ridică în pene și el este, wow, cine sunt eu, dar acest personaj fără regina de monede nu este nimeni. Ea este cea care de la spate îl susține. Tu poți să susții pe cineva atâta vreme cât tu ai, cât tu ești în echilibru, cât tu poți să o faci. Dar în momentul în care începe și te duce în dezechilibru și te deranjează și scade energia și te epuizezi, atenție mare ce faci cu resursele tale. Fie că este material pentru unii, fie că este emoțional pentru alții, atenție mare, se pare că vei da și vei acorda ajutorul tău cât tu ai și dacă ai peste ceea ce tu ai nevoie, îi dai și lui ăsta să se ridice în pene. Dar când nu-i mai dai, oare ce se va întâmpla cu personajul acesta? Când tu nu mai depui un efort acolo, în această afacere, când tu nu mai depui un efort în familia ta, în iubire, ce se va întâmpla aici? Pentru că tu deții baza, tu susții de la bază o chestiune care fără tine, cealaltă persoană nu o să mai fie așa. Ce este în inima ta, săgetătorule, de susții această persoană sau această cauză?
Nouăle de cupe, satisfacția personală. Wow! Satisfacția personală este că știi în inima ta nu prea ai nevoie să primești, pentru că ești tare deja. Și tu pentru bucuria ta faci aceste lucruri. Că dacă nu te-ai bucurat tu de faptele tale și de emoțiile tale, n-ai face-o. Persoana care impune, care cere și care parcă are așteptări de la tine, nici nu știe că tu de fapt nu faci asta pentru atenția celelalte. Nu o faci ca să-i mulțumești ego, ci o faci pentru că poți, pentru că ai și pentru că te simți bine așa. Un săgetător care inimă spune, atâta vreme cât eu sunt bine, dau. Dau și universul îmi dă mie, dar nu dau acestei persoane că e ăla șmecher, că merită, că e cel mai tare, că trebuie să fie așa. Dau pentru că vreau eu. Săgetătorul, o înțelepciune deosebită în ceea ce voi dați cu inima voastră, dar inima voastră știe că voi nu depindeți emoțional de toanele acelei persoane. Că dacă vreți, într-o secundă nu-i mai dați. Știți ce se întâmplă când îi mai dați? Atenție, bani, susținere. Ce se întâmplă dacă nu-i mai dați? Nu vă interesează că voi sunteți bine. Voi faceți din satisfacția voastră personală și nu așteptați. Nu aveți nevoie. Sunteți bine așa cum sunteți. Nu aveți nevoie. Universul vă dă vouă că sunteți darnici. Săgetătorii, deasupra capului vostru cupele sunt aliniate, nu depindeți de emoțiile nimănui. Dar vedem aici o persoană care este cam alunecos, depinde de atenția voastră pe care i-o dați, că oricum i-o dați așa. Fără teamă i-o da. Da, mă, vrei atenție, uite aici, te ridic în slăvi. Dacă nu o să-ți mai dau atenție, ce o să faci? Săgetătorule, ce te inspiră în această săptămână? Șasele de spade, că nu o să mai îți convină acest lucru, vei întoarce spatele. Când apele devin tulburi și când persoana devine prea pretențioasă, să zicem, sau bărbat ce este, când chestiunea iese de sub control și îți provoacă, știu eu, niște sentimente negative, n-ai să stai. Atâta vreme cât te simți tu bine, stai. În momentul în care se tulbură apele și aceste cupe o iau razna și încep să cadă, vei pleca emoțional de acolo în 2 timp și 3 mișcări. Cine se bazează pe tine că stai și hrănești orgoliu, nu vă mai bazați atât pe săgetător, o face cu bucurie, o face cu cea mai mare deschidere emoțională. Dacă îl călcați pe coadă, o să vă întoarcă spatele săgetătorul. Săgetătorul poate să întoarcă spatele în orice moment pentru a se liniști dacă este prea mult sau prea mari cerințele care sunt aici. Dar deocamdată văd că stă din plăcere proprie, din, știu eu, satisfacție, orgoliu pentru ce stă în această situație și hrănește. Însă în momentul în care simte că începe să fie un dezechilibru, știe să se echilibreze și îl inspiră să se desprindă de acolo, cel puțin temporar. Ce ne spun ghizii spirituali? E în dragoste această chestiune? Este pe muncă, pe afaceri, pe familie? Voi decideți. Ghizii spirituali spun, nouăle de bâte, efortul tău este văzut. Uneori ținem sub control o situație, iată, la fel cum aveți aceste cupe emoționale deasupra capului vostru, aveți și bâtele în spatele vostru aliniate. Acestea sunt acțiunile și efortul vostru. Ca emoțional voi să fiți împliniți și la adăpost trebuie să susțineți o chestiune cam obosiți. Dar iată că ghizii spirituali văd efortul vostru și sunt mândri de acțiunile voastre și faptul că voi vă mențineți într-o situație sub control în care este dificil pentru că aveți de-a face cu o persoană dificilă și reușiți să vă descurcați, să vă mențineți sanitatea mentală, iată, dar și când este cazul știți să întoarceți spatele. Efortul vostru este văzut. Cauza pentru care luptați este văzută. Dacă uneori spui la ce mă mai stau aici, la ce mai depun efort aici, doar ca să hrănesc ego-ul altor persoane? Pentru ce depun? Efortul depui pentru tine. Pentru că orice situație în care ești îți aduce ție o creștere emoțională, iar ghizii spirituali te vor susține dacă tu depui un efort. Atâta vreme cât ești bine.
Dacă începe să devină toxic, ghizii spirituali spun, ți-am văzut efortul, atâta vreme când lucrurile au mers, întoarce-te într-o altă direcție. Ei îți vor spune când este momentul și nu ți-ai pierdut timpul, nu ți-ai pierdut energia. Ghizii spirituali pun valoare pe acțiunile tale. Ce va face săgetătorul mental rațional? Împărăteasa, wow, cred că este a treia oară când ne cade împărăteasa și regina de monede. Împărăteasa dă pentru că este împărăteasă și are grijă ca cei din împărăția sa să trăiască în abundență. Împărăteasa și când este săracă, ea este împărăteasă și ea dă atât cât poate, dar împărăteasa și regina de monede este energia dărniciei. Dărnicie până peste poate de la săgetător. Dacă aveți de-a face cu un săgetător, este foarte darnic și dă cu bucurie în această perioadă, dar atenție să nu abuzați de bunătatea unui săgetător, vă spune tarotul. Mai departe, Capricornul, săptămâna 21-27 iulie 2025, cei născuți în zodia Capricorn și care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, energia curentă generală pentru această săptămână, Capricornii. Unde este focusul vostru? Ambiția voastră, energia generală. Nouăle de monede, răsfățatul sorții, pune haina scumpă pe tine, pune bijuteria, trebuie să trăiești pe picior mare. Nu contează câți bani ai, contează modul în care te prezinți în lume. Tu trebuie să fii de milioane. De ce? Ca să te simți bine. De aceea ești un răsfățat în această săptămână. Vedem un Capricorn care cheltuie bani, dar cheltuie de plăcere și pentru că are probabil și va face toate plăcerile, nu se va uita la monede. Sau, dacă nu are monede foarte multe, ceea ce va cumpăra cu o monedă mică va pune preț pe acel obiect. Adică poți să cumperi un lucru foarte scump și să nu pui preț pe el, să nu-l valorezi, și poți să cumperi un lucru mai ieftin și să îi dai tu valoare. Capricornul dă valoarea în această săptămână. Tot ce pune Capricornul pe el, tot ce atinge, e valoare. Capricornule, de ce te răsfăți tu așa de mult în această săptămână, dar parcă ești singuratic, parcă nu împărtășești cu nimeni, parcă totul tu vrei să simți bine în pielea ta. Mai vedem persoane care vor face o îmbunătățire în aspectul fizic, în garderoba lor și, așa cum am spus, poate să investească niște monede pentru bucuria lor proprie, să meargă într-un loc scump. Tot ce face Capricornul săptămâna asta este scump, valoros. Dar ce vă provoacă să fiți de milioane? Avem un scurt mesaj care ne sparge citirea. Nu vă supărați că le citesc, pentru că trebuie să dăm tarotului autenticitatea sa. Când una sau mai multe persoane au o problemă, se sparge citirea. Este pentru tine această problemă. Hoțul, trădătorul, ai de-a face cu un trădător? Cineva care minte, care înșeală, chestii de-astea. Depinde și în ce situație a vieții tale. Nu trebuie să fie neapărat în iubire, poate să fie în orice domeniu al vieții tale. Ai de-a face cu un trădător, pentru tine este mesajul. Lasă-mi în comentariu și spune-mi, eu ți-am spart tălmăcirea ca mizea. Ce este cu această trădare în această săptămână? Regele de spade, cineva te pune la punct. Nu, poate tu ești regele de spade și pui la punct pe trădător. Avem trădătorul? Nu-i merge trădătorului cu regele de spade. Cine-i trădătorul? Pe aici ție drumul, frate, că te prinde, te pune la punct, te judecă cu asprime. Tu vei judeca pe trădător sau, dacă tu trădezi, vei fi judecat. Mai departe, Capricornul care trăiește pe picior mare în această săptămână, de unde vine provocarea? Împărăteasa. Mamă, cred că ne-a căzut la jumătate din zodii, pe diverse poziții, împărăteasa pe poziția provocării. Împărăteasa este cea care este la prințesa cea mai mare, da? Te uiți, mai vezi la televizor vreo prințesă și spui, ia uite pe asta, ce haine are, ia uite pe eu nu pot să fiu ca ăla, mă.
Nu pot să fiu. Păi ăla are bani, ăla este bogat, ăla este așa. Ce te provoacă? Abundența te provoacă. Ești abundent. Nu contează câți bani ai. Împărăteasa poate să fie săracă, ea tot împărăteasă este. Este rangul pe care tu ți-l pui în tine. Dacă ești femeie, pune mâna și pune-te la punct, capricoarnă care ești, să fii împărăteasă, să pari de $1.000.000, de euro, de ce vrei tu, nu mă interesează cât costă geanta, papucul sau mașina, mă contează cum le dai tu valoare. Omul sfințește locul, omul sfințește obiectul. Un ban mic în mâna unei împărătese, pe că este în mâna ei, va avea o valoare mare. Că ea dă valoarea banului, ea face legea. Că e împărăteasă și face legea împărăției, poate să dea mâine, să spună acest ban crește de 7.000 de ori în valoare. Deci valoarea crește. Pentru Capricorn este provocat să-și crească valoarea. Dacă ești femeie, dacă ești bărbat, și tu ești provocat să-ți crești valoarea. Împărăteasa te provoacă, femeia din viața ta te provoacă, poate să-i crești ei valoarea, dacă ești bărbat. Crește-i valoarea femeii din viața ta. Dacă nu vrei să-i crești valoarea, nu mai împărăteasă, gata. Indiferent pe ce poziție te afli, îți crești valoarea. Cum îți poți menține echilibru? Avem cavalerul de cupe, persoanele care nu au iubire și care se plâng că nu au iubire și că nu-i vrea nimeni și că nu știi că partenerul e așa și așa. Ia gândește-te tu la tine și iubește-te și îmbracă-te într-o armură de dragoste. Personajul acesta îmbrăcat în armură se protejează, dar are cupa de iubire. Iar tu aici ești îmbrăcat în straie de sărbătoare și în haine de împărăteasă. Ce părere ai tu? Cine îți dă ție valoarea sentimentelor tale? Tu dai valoarea, dar protejează-te. Cavalerul de cupe este cel care vine să-și împărtășească emoțiile. Împărtășește-ți emoțiile tale și nu depinzi de nimeni în acestea. Dacă cineva de multe ori în relații, oamenii vin și spun, da, eu dau dragoste și fac, dar ălălaltul nu pune valoare pe ceea ce eu fac și pe tot ceea ce eu ofer. Sunt multe persoane, nu una, care vin și în particular și spun, m-am secat de resurse stând aici și nu știu unde duc, pentru că îmi epuizez emoțiile și finanțele și tot în aceste relații și nu știu ce să fac. Ideea este că ceea ce tu investești, dacă persoana cealaltă nu pune valoare, pune tu valoare pe aceste lucruri. Dacă vezi că un lucru nu merită, îl cumperi așa. Îl cumperi doar așa ca să faci vânzare. Așa facem cu sentimentele noastre. Cumpărăm anumite relații, anumite chestiuni, știind că ele nu au valoare. Dacă omul ar fi liber să aleagă emoțional după pofta inimii sale, multe relații s-ar sparge. Dar nu poate, pentru că suntem legați în contracte lumești. Suntem legați în contracte de muncă. Iarăși, valoarea care se dă la locul de muncă. Cineva te vede, ce este ăsta? Să-i dau un salariu mic. Ce? Ăsta nu știe, apar n-are ce e valoarea asta. Și tu faci o muncă de valoare acolo. Valoarea tu o pui. Și din momentul ăsta, fie că primești, fie că nu primești, Capricornule, tu trebuie să fii un răsfățat al sorții. Cu inima deschisă. Și dacă ai și dacă nu ai, tu dai valoare hainelor de pe tine și dacă te costă mult și dacă te costă puțin. Tot ceea ce pui. Pui o tinichea pe tine, o să fie de platină. Ești împărăteasă și transformi tinicheaua în platină prin rangul tău. Rangul tău. Ea are pe cap o coroană cu diamante. Poate să fie de 2 lei ce are ea pe cap, dar pentru că e împărăteasă, este valoare, da? Tu, ceea ce ai, nu contează costul, ci contează ceea ce pui tu, energia ta, sfințește locul. Capricornul sfințește locul. Și relațiile. Capricornul sfințește relațiile, dar mai întâi, ca să sfințească relații, trebuie să se sfințească pe sine, Capricornul. Adică să pună toate aceste lucruri în sine. Eu pun toată această energie în mine și că persoana de lângă mine nu vede, cineva o să mă vadă. Asta să gândești tu.
Cine te va vedea dacă persoana de lângă tine nu te vede? Dacă la locul de muncă nu te vede? Dacă în familia ta nu te vede? Dacă amantul, iubitul nu te vede? Asta nu înseamnă că nu ai valoare. Tu te trezești în această săptămână emoțional. Ce spune inima ta? Avem un scurt mesaj care ne sparge citirea. Cineva care nu găsește ieșirea dintr-o situație așteaptă un răspuns. Am spart citirea, dacă e pentru tine, scrie-mi: eu ți-am spart citirea, pentru că știu că este pentru mai multe persoane, că altfel nu s-ar sparge. Sunt multe persoane care au această problemă. Cine este blocat mental și nu vede o ieșire dintr-o situație, ți se spune: luna, sunt lucruri ascunse. Din cauza asta nu cunoști adevărul. Mai departe, Capricornule, răsfățatul de Capricorn în această săptămână, ce spune emoționalul său? 9 de cupe, cred că ne-a mai căzut la multe zodii, pe această, chiar ne-a mai căzut cel puțin la o zodie pe aceeași poziție. 9 de cupe, tu să fii bine. Băi, dar știi cum este o energie în care tu pari ușor egoist. Ca să fii tu bine, fii egoist, pentru că vei da iubire cui merită. Să nu crezi că ești egoist, să nu spuneți că e Capricornul egoist, că nu este, dar trebuie să fie în această săptămână. Fii egoist, ca tu să fii bine în emoțiile tale, să fii apreciat, să fii văzut la valoarea ta și o să dai tu cui merită. Vezi? Ăla care nu te merită o să spună că ești egoist. Capricornul este egoist. De ce nu îți dă Capricornul? Dacă ai de-a face cu un Capricorn care este așa, care nu prea îți dă ție ceea ce vrei, este pentru că nu consideră că merită. De ce nu îți dă? Dacă privim din punctul de vedere al Capricornului, vom vedea lucrurile altfel. El se va uita la o situație și va spune: bă, îmi consum resursele degeaba, mai bine le țin pentru mine. Nu-i așa? Ce vă inspiră pe voi, Capricornii? Veți da când va fi cazul. 5-ul de spade. Ce vă inspiră pe voi? Ne-a căzut și la alte zodii această carte care își schimbă înțelesul în funcție de situație. Ne-a căzut de vreo 2 ori pe cartea echilibrului și acum ne cade pe cartea inspirației. Deci tot în acest sens. 5-ul de spade pe cartea inspirației te inspiră să ții la distanță pe cei care te agresează, pe cei care te folosesc, pe cei care nu-i accepti și care nu vin decât să te enerveze, care poate au, o poziție aici de dominantă, care se cred dominanți sau cred că pot să facă ei legea în viața ta și pot să-ți dicteze ei pentru că tu ești bun și pentru că tu ești înțelegător și te calcă în picioare. Nu-i accepta. Ține la distanță, știi? Ți-am spus că tu ai o inimă mare și știi să dai iubire atunci când va merita. Dacă nu merită, nu accepta. Este ok să fii toios, se vor victimiza, vor spune: ia uite ce ne-a făcut Capricornul. E spre binele tău să te ții la distanță. Dar ce ne spun ghizii spirituali, Capricornule? 2 de spade. Nu te mai uita în afara ta, dacă lucrurile care se întâmplă acolo sunt tulburi, uită-te în inima ta. Tu trebuie să fii bine. Este ok să fii egoist în această săptămână. Tu ești pe primul loc și vor veni și binecuvântările pe care le dai altora. Nu vei rămâne tu așa să nu mai împărtășești aceste binecuvântări. Le vei împărtăși, dar în această săptămână uită-te la tine, spun ghizii spirituali. Noi te vom ajuta, te vom proteja, dar trebuie să-ți vezi dorințele tale proprii. Ce va face Capricornul? Se simte bine așa? Să fie un pic mai pentru el sau nu? Ia să vedem. Pajul de spade. Cred că va tăia macaroana. Cred că mental va căuta adevărul și într-adevăr îi va ține la distanță pe ceilalți. Nu va fi agresiv în comunicare, dar se va proteja. Cred că mentalul său va fi foarte ager, foarte pe față. Un adevăr spus este mai bine decât o minciună frumoasă, la urma urmei. Un Capricorn care vă va spune ceea ce gândește. Chiar dacă vă place, chiar dacă nu vă place, este adevărul lui și îl va spune, este adevărul inimii sale, este ceea ce el sau ea consideră benefic și trebuie să respectați adevărul Capricornului în această săptămână. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Vărsător, săptămâna 21-27 iulie 2025. Vărsătorii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un vărsător.
energia curentă generală, unde este focusul și ambiția voastră. 6 de spade, ne-a mai căzut și la alte zodii, urmăriți și alte zodii că veți găsi răspunsuri acolo. 6 de spade ne arată un personaj care se desprinde de apele tulburi și merge către apele limpezi. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că atunci când viața ta merge într-o direcție în care nu vezi pe unde calci, poate că trebuie să schimbi direcția. Imaginează-ți că mergi într-un râu cu apă tulbure și nu vezi pe unde calci, pentru că pe orice piatră sau unde calci poate să fie un pericol, să te lovești, să te atace ceva, vreo lighioană prin apa tulbure. Dar dacă tu mergi într-o apă limpede și vezi fiecare pietricică de pe fundul apei, atunci vei ști pe unde să o iei, ca să fii în siguranță. Iată un vărsător care mental și emoțional trebuie să-și limpezească apele, să știe pe unde merge, pentru că altfel va pierde controlul. Și pentru asta trebuie să te desprinzi, să iei o pauză, să te orientezi poate către altceva care te face mai fericit, care îți dă o liniște. Vei lua cu tine numai ceea ce este drag sufletului tău. Restul care te tulbură, vei lăsa în urma ta ceea ce te tulbură. Aceasta este energia ta în această săptămână, să-ți limpezești apele emoționale și mentale ca să știi pe unde mergi. Ce apare în provocările voastre? Transformarea. Ceva trebuie să se schimbe definitiv, ceva trebuie să se transforme, poate trebuie să lași în urmă definitiv ceva și nu poți deocamdată, dar ai nevoie de o pauză ca să te liniștești. Pentru alții dintre voi poate să fie pierderea unei persoane de care auziți de acest lucru, auziți de o pierdere a cuiva, poate că nu este a voastră direct această pierdere, dar iată ne cade transformarea în provocările voastre. Sau poate ceva care trebuie să se încheie și nu aveți curajul să închideți o ușă. Cum este omul, ce face? Pleacă să se liniștească, dar ușa trebuie închisă. Pentru că dacă ceva vă provoacă să faceți o transformare totală, dacă mergeți și vă întoarceți, nu se închide ușa. Transformarea ne arată o chestiune care, dacă nu este înțeleasă așa cum trebuie, da, o băgăm deoparte, da? Nu merge, mă duc să mă liniștesc și bag aceste probleme într-o oală, pun capacul peste oală și o bag în cămară. Și iată, m-am liniștit. Dar ce se întâmplă dacă nu se produce transformarea? Când facem curățenie în cămară, scoatem de acolo oala și vor ieși din ea apele tulburi. Apa tulbure trebuie lăsată în urmă, trebuie limpezită, pentru că nu ai cum, nu mai calci. Iată, transformarea este acest schelete care vine și calcă până apă tulbure și se usucă tot. Nu poți să mai calci în aceste ape tulburi pentru că vei pierde. Trebuie să limpezești ape, trebuie să facă o renaștere, ceva nou, ceva clar, ceva care să fie cel puțin mai potrivit pe energia ta. Transformarea este provocarea sau eliminarea definitiv și irrevocabilă a unei chestiuni din viața voastră pe care știți, pentru că luați o pauză, pentru că vă aduce vă tulbură inima. Cum vă puteți menține echilibrul în fața acestei provocări care cere o schimbare totală sau transformare definitivă? Regina de spade. Regina de spade în conjuncție cu 6 de spade. Plec temporar să-mi limpezesc apele, dar apele tulburi rămân în urma mea. Regina de spade spune: fă o schimbare, trebuie să fii mai vigilent, trebuie să vezi lucrurile chiar dacă te supără. Uită-te la ceea ce te supără, la ceea ce nu-ți convine, analizează pe față. Regina de spade te invită la o introspecție și la o energie mentală în care, indiferent că îți convine sau nu, sau celorlalți, poate că ai de-a face cu alte persoane care îți tulbură apele și nu te ascultă și nu respectă anumite condiții pe care le pui, va trebui să te impui. Vărsătorule, dacă ești bărbat, dacă ești femeie, impune-te. Da, dar ceilalți ce vor spune?
că celorlalți nu le convine. Și probabil ca tu să te impui aici, trebuie să se producă o transformare sau cineva rămâne în urmă sau cineva nu mai primește atenția ta sau tai macaroana într-o situație, că asta este, altfel rămâi în ape tulburi și nu știi pe unde mergi. Dacă vrei să se limpezească, să dispară norii, să crească iarbă proaspătă, să poți să ai un nou început, să poți să revitalizezi viața ta, trebuie să privești situația în față, pentru că privești în apele tulburi și n-ai să vezi. Și ca să schimbi apele cu ape limpezi, trebuie să vină o transformare ca tu să privești în față ce anume lighioană îți tulbură apele și să o elimini de acolo. Lighioana poate să fie orice. Poate să fie persoană, emoție, situație, poate să fie orice, dar privește în față ca să poți să o clarifici. Poate să chiar să elimini ceva. De multe ori nu privim când nu ne convine. Oamenii care vin, să vă dau un exemplu, bine, acum, mă rog, fiecare este diferit. Vin la tălmăciri personale, fac foarte avansate. Dacă vreți tălmăciri personale, linkul meu este aici în descrierea videoclipului, am pus de Messenger direct, ca să știți că sunt eu și nu e altcineva. Foarte avansate fac aceste citiri în detaliu. Și sunt oameni care vin și ei vor să audă anumite lucruri în aceste citiri. Și uneori aud alte lucruri. Nu-i așa? Și văd, nu-mi convine ce aud. Da, dar vezi, tocmai că asta este. Eu sunt aici ca să spun ție cum stau lucrurile, apele limpezi, fie că îți convine, fie că nu-ți convine. Și iată, vărsătorule, tu a venit momentul să te uiți în apele limpezi. Să accepti, chiar dacă bă, nu e ce vreau. Da, dar dacă se limpezesc apele și o să fie mai bine și tu accepti aceste lucruri, se produce transformarea. Este ok să nu accepti, este ok să nu-ți convină. Vă spun din experiență, pentru că văd persoanele, nu vreau să aud asta, dar până la urmă se limpezește apa, înțelegi despre ce este vorba și îți va fi bine. Nu uitați să abonați-vă, nu vă enervați, stați așa ușor, că v-am cerut să vă abonați. Hai să vadă YouTube-ul că am și eu abonați. Să vadă YouTube-ul, nu se mai abonează lumea, s-a plictisit. Faceți-mi mie această bucurie, lăsați-mi și un comentariu și un like, hai că nu vă cer prea mult. Scrieți mulțumesc, atâta, să meargă și mie la suflet. Vărsătorii, ce este cu inima voastră? Mamă, 9 de cupe, cred că la 3, 4, 5, 7 zodii mi-a căzut în această energie. Este o energie colectivă. În această săptămână oamenii se cere să fiți concentrați pe satisfacția voastră personală. Lăsați-i pe ceilalți, că nu aveți conexiuni emoționale. Voi trebuie să fiți cu cupele pline deasupra capului și aliniate. Și pentru asta trebuie să le analizați cu mintea voastră rece. Analiza la rece. În cupa asta ce este, pac, o pun aici. În cupa asta ce este, toate trebuie să fie înțelese, aliniate și pe placul vostru. Și veți elimina ceea ce nu este, că aici nu este nicio cupă răsturnată. Nu are loc în inima ta ceea ce nu merge. Ceea ce nu merge este ruină, este înghețat, este pustiu și nu are loc și apele tulburi vor rămâne în spatele tău. Dar trebuie să ai o mare tărie mentală și curaj să te uiți și să analizezi ceea ce te deranjează. Dacă nu analizezi, vin lighioanele până apa tulbure. Dar regina de spade nu permite apele tulburi, ea este numai pe ape limpezi. Regina de spade bagă spada în apă și se limpezește imediat. Spada este mentalul vostru, judecata. Dar ce vă inspiră pe voi să fiți așa, cu emoțiile voastre clare, ca un cristal? Doiul de bâte. Viitorul, ieșirea dintr-o situație, vă aflați la o răscruce. Că nu puteți să priviți în viitorul îndepărtat, pentru că apele sunt tulburi. Ce să privesc la viitorul îndepărtat dacă nu sunt capabil să văd ce este în fața mea? Și atunci vă veți concentra pe ceea ce este în fața voastră. La pasul imediat următor. Calc pe ruine aici, ce este cu mine? Am călcat prin apa asta tulbure și am călcat numai peste orătănii. Dar iată acum, pentru că vin să mă limpezesc, nu mă voi uita pe viitor îndepărtat, ce mă voi uita la situația imediat, pasul imediat următor, pentru că sunt în acest râu cu apă limpede și acum văd, se clarifică ceea ce fac acum, ce fac mâine. Lasă ce o să faci peste 7000 de ani.
Tu trebuie să clarifici pasul următor. Nu te intereseze ce o să fie, dacă pasul următor este făcut cu o claritate de cristal, va urma și altul la fel și vei avea claritate și mai mare. Dar oamenii vor să știe, păi vreau să știu ce o să fie la sfârșit ca să știu pe unde o iau. Nu trebuie să știi ce o să fie la sfârșit, trebuie să știi pe unde o iei ca să ajungi unde trebuie. Vezi? Asta este. Dar ce spun ghizii spirituali despre această situație? Doiul de cupe. Vărsătorul își dorește iubire, dorește să împărtășească iubirea la același nivel. Ghizii spirituali vă spun, poți împărtăși iubirea la momentul potrivit, dar dacă această iubire te ține înghețat, nu merge nicăieri și te ține în ape tulburi, trezește-te că nu este iubire. Tu vrei iubire. Aliniază-ți cupele, clarifică-ți emoțiile și mentalul tău, elimină apele acelea tulburi și uită-te la pasul imediat următor și vei găsi iubirea. Ei te vor ajuta să împărtășești aceste emoții, ghizii spirituali, dar pentru asta trebuie să fie limpede apa. N-are cum. Te uiți într-o oglindă care este așa, este aburită, rău de tot, nu te vezi. Șterge oglinda ca să vezi ce e acolo. Și geamul, la fel, conduci cu mașina și este geamul că nu vezi prin el. Curățește-l, fă-l de cristal ca să vezi pe unde mergi. Vărsătorule, ce va face vărsătorul? Ghizii spirituali îi spun, nu te gândi acum la împărtășirea iubirii, că noi te vom ghida ca să vezi tu. Ce va face vărsătorul? Soarele, wow! Se face lumină, se limpezește apa. Când iese soarele, se vede. A ieșit soarele, este la lumină. Încălzește apa, trezește la viață. Soarele, pentru voi soarele reprezintă mentalul vostru care se liniștește, reprezintă înțelegere și reprezintă claritate, clar, lumină. Iată, și soarele cu regina de spade. Mentalul vostru se luminează. Emoționalul vostru se va lumina și el, ca să poată să împărtășească iubirea mai întâi, mentalul vostru trebuie să se lumineze. Aceasta a fost tălmăcirea, vă mulțumesc frumos, la revedere!